You know what? I'm not leaving. You know what? I'm not leaving. I'm not leaving. I'm not fucking leaving. The show goes on. This is my home. They're gonna need a fucking wrecking ball to take me out of here. They're gonna need to send in the National Guard or fucking SWAT team. 'Cause I ain't going nowhere. Oh, da, bum, suntem live în seara de cripto, episodul 27, sezonul 9. Discutăm despre piețele financiare, discutăm despre Jackson Hole și ce va spune Kevin Warsh vineri, începând cu ora 17, unde deja o să avem live, doar ce v-am zis de săptămâna trecută și mă țin de cuvânt. Vedem ce ne zice Kevin Warsh. Discutăm, desigur, astăzi și despre o posibilă corecție. Dacă țineți minte și v-ați uitat la ultimele live-uri, vă ziceam, din punctul meu de vedere, vom vedea o creștere în Jackson Hole, inclusiv pe zona de criptomonede, ceea ce s-a întâmplat. Vedem că Bitcoin se tranzacționează pe la 78.000, a fost chiar peste 80.000, iar Ethereum undeva pe la 2450-2460 și chiar a fost peste 2500. După cum vă ziceam pe live-ul trecut, cel mai probabil va spulbera și zona de 2200 ETH și Bitcoin chiar se va duce peste 72, deoarece așa merge cripto de obicei. Dar vă și spuneam asta după ce am văzut raportările pe inflație și ultima ședință FOMC în care Warsh n-a ridicat dobânda de referință, că e cel mai probabil ăsta scenariu la nivel de probabilitate, să vedem o urcare în Jackson Hole, care va fi vineri, și ulterior o corecție. Acum, urcarea asta n-a venit din datele bune economice, cel puțin nu pentru zona de criptomonede, ci pentru că Trezoreria Statelor Unite
cumpără obligațiuni guvernamentale și dublează cumpărarea obligațiunilor guvernamentale, care desigur a adus lichiditatea. Cum vă ziceam și în ultimul live în care l-am ascultat și pe Donald Trump că vorbea despre Hyperliquid și despre zona de criptomonede. Vorbea că trebuie reglementată, că o reglementează Clarity Act-ul, că nu o reglementează, că vine SEC-ul și o reglementează sau CFTC-ul, rămâne de văzut, dar conferința respectivă ne-a dat ideea că lichiditatea se întoarce. O să discutăm ce înseamnă asta pentru piețele financiare în general, mai ales pentru Nasdaq și mai ales pentru zona de inteligență artificială. O să discutăm mai pe îndelete, deoarece sunt câteva semnale acolo negative. Semnalul negativ ar fi că Nasdaq-ul n-a mai făcut un nou maxim istoric, în timp ce S&P-ul a făcut. Faptul că Nvidia n-a mai făcut un nou maxim istoric și vom discuta despre Nvidia în acest live. Am făcut o prezentare țiplă despre Nvidia, o să analizăm compania din toate punctele de vedere și raportarea de astăzi, da, o să rămânem până la ora 23 și 15-20 de minute după ce se închide bursa, să vedem raportarea pe Nvidia, deoarece sunt convins că va mișca piețele, mai ales Bitcoin, dar și tranzacționarea după ce se închide bursa. Bursa închide la ora 23, dar desigur se tranzacționează și după, în post-market, și vom vedea reacțiile desigur în timp real și vă voi spune desigur ce cred eu despre această raportare, mai ales mergând spre Jackson Hole, un nou eveniment important vineri, puneți-vă în calendar la ora 5. O să intrăm live pe la 4:30, deoarece o să vă fac o prezentare și despre acest eveniment. Ce ne va spune Warsh? O să discutăm un pic și despre asta astăzi, dar o să discutăm mai pe îndelete în live-ul de vineri, pe care nu trebuie să îl ratați. Dacă vă plac informațiile în timp real, desigur, vă salut pe toți. Pare că a răsărit un pic soarele și pe zona de cripto. Desigur, toată lumea se întreabă, vine corecția, nu vine corecția și dacă prețurile merg mai sus. O să vă zic direct, din punctul meu de vedere, prețul ar trebui să meargă mai sus, chiar dacă vine o corecție, chiar dacă nu vine. De ce? Urcarea pe care am văzut-o a fost una destul de rapidă. De obicei, când vezi urcări rapide de genul acesta, cei care sunt pe margine cumva le frică că au pierdut subsolul și atunci așteaptă să vadă dacă vine o corecție, dacă nu, posibil să cumpere mai sus, și de obicei piața nu dă această șansă pentru ca cei care n-au cumpărat ETH pe la 1500, 1800 sau sub 2000 sau Bitcoin în zona de 60.000 să cumpere din nou zona respectivă. Da? De obicei piața nu-ți dă această oportunitate, mai ales când vezi o mișcare atât de violentă. Acum vom vedea și ce știri mai vin la nivel geopolitic, pentru că Trump, pe care îl vedem aici pe Donald Trump, din nou face mișcări interesante. Șeful CIA, după cum probabil ați văzut peste tot la știri astăzi și vom discuta pe îndelete despre acest subiect, a fost în Moscova, aterizare de urgență așa pe șustă, nu știa nimeni că se duce acolo, am aflat ulterior. O să vă zic și opinia mea, deoarece cred că opinia din media că Putin se pregătește să atace NATO sau România sau alte state membre NATO e exagerată și pentru click și pentru urmăriri în general, da, pentru subiectul ăsta. Nu cred că asta se întâmplă, ci cred că este total altceva în spate, ceea ce vă și ziceam pe Twitter, nu știu, acum vreo oră, două, habar, n-am opinia mea, dar o să discutăm și despre acest aspect, deoarece Donald Trump mută cu Iranul. Și ăsta e un subiect din nou important care ar putea mișca piețele, deoarece Bessent, care este secretarul trezoreriei din Statele Unite, a spus destul de clar că e posibil săptămâna asta spre final să amendeze o instituție mare financiară. Acum nu știm dacă e din Statele Unite sau din altă țară, rămâne de văzut, care probabil are legături cu Iranul. De ce este atât de disperat Donald Trump în momentul de față să rezolve problema asta cu Iranul? Vin alegerile midterms, despre care desigur nimeni din media românească nu prea a discutat, deoarece asta e chestia pe care îl mișcă în momentul de față pe Donald Trump, midterms. 69 de zile până la midterms, dacă ați văzut începutul live-ului, e destul de frumos, captează toată informația de pe toată săptămâna, ar trebui să reluați mai ales în începutul, dar și live-ul ăsta, dacă vă place, desigur ar trebui să reluați și desigur să lăsați un like dacă vă place. Din nou, conținutul este gratuit, singurul lucru pe care îl dați aici este timpul vostru. Desigur, mulți se uită și în reluare, după cum am văzut, și lasă comentarii. Puteți să faceți și voi acest lucru după live. După live, mâine veți avea și timestamp, deci dacă nu puteți rămâne astea 3 ore, care vom face un live destul de lung ca de fiecare dată și vom trece până toate subiectele de macro, geopolitică, economie, cripto și tot, să le luăm pe toate la rând, da?
plus analiza pe Nvidia, care o să fie una destul de interesantă. Mâine veți găsi timestamp la ora 11 dimineața cel mai probabil și vă puteți uita unde vreți voi. Poate, nu știu, nu vă interesează că a venit șeful CIA de urgență în Rusia și mulți spun că a venit pentru că Putin se pregătește să facă o mișcare în ceea ce înseamnă NATO, ceea ce e demență totală. De-abia se poate mișca în momentul ăsta cu Ucraina și e în războiul ăsta pe care nu poate să-l câștige din 2022, adică 4 ani de zile, înțelegi ce vreau să zic? Dar da, am social media, desigur, întotdeauna asta captează. Sunt și șocat de unele poziții al unor analiști destul de importanți pe geopolitică din România, dar vom vedea imediat când facem analiza. Deci vom trece prin toate piețele financiare și desigur vom lua și subiecte de pe chat. Vorbim și despre merdenele, după cum vedeți aici nu am merdenele, deoarece încerc să ajung sub 20% pe body fat. Am undeva la 20.1, cred eu că de luna viitoare se va întâmpla să mă duc sub 20%. Merdenele îmi plăceau când eram mai tânăr, înainte să-mi dau seama că nu sunt chiar atât de bune pentru sănătate în general, da? Merdenele sau orice țină de zona asta de patiserie coc. Acum că mănânci unul o dată pe săptămână sau unul pe lună, nu e niciun fel de problemă. Dacă mănânci destul de constant ar fi o problemă. Dar desigur, ce ne arată asta? Ne arată că în spațiul românesc singurul lucru care ne enervează de-a dreptul sunt merdenelele. Taxele nu ne deranjează, nu deranjează că se anulează alegeri, nu ne deranjează că TVA-ul a crescut, nu ne deranjează că se taie salarii și pensii, nu ne deranjează inflația, nu ne deranjează nimic decât merdenelele. De ce? Pentru că asta se amplifică în social media și din nou cumva este o confirmare a faptului că dacă ceva nu se amplifică de anumiți oameni în social media, acel lucru nu există cu adevărat. Da? Și întotdeauna noi suntem interesați de lucrurile care nu ne ajută prea tare pe noi, pe România ca țară. Discutăm și despre noul ministru al economiei, dacă vă interesează acest subiect, din Republica Moldova. Și vedem dacă se poate face acolo o schimbare și Moldova poate să fie mai interesantă pentru investiții. O să discutăm și despre asta. Desigur, la noi nu avem de ce să discutăm pentru că miniștrii care sunt la noi știm de atâta timp și prim-ministru în continuare nu avem, deoarece ăsta Nicușor Dan nu prea are chef să desemneze unul. Vom vedea, alegerile anticipate, luați-vă gândul că nu se întâmplă așa ceva niciodată. Vă salut pe toți de pe chat, avem și alte subiecte de discutat, desigur nu doar astea, sunt mult mai multe, vom discuta imediat când intrăm pe analiză. Dar din punctul meu de vedere sunt șanse, ca să facem o introducere clară și cu o concluzie, sunt șanse de corecție și dacă rămâneți aici când intrăm pe grafic, vă arăt zonele la care eu mă uit pentru Jackson Hole, înainte de Jackson Hole, pe Bitcoin, pe ETH, pe bursă și pe unele acțiuni interesante, da? Bun, hai să vedem aici. Salut! Până unde crezi că urcă Link anul acesta? Mulțumesc. N-am un glob de cristal să zic exact până unde urcă Link, dar ne putem uita pe grafic din punct de vedere tehnic până unde ar putea merge. La fel și pentru ETH, la fel și pentru Bitcoin și poate acțiuni și alte criptomonede interesante un pic mai târziu, da? Și putem avea o probabilitate unde ar putea merge piața. Bun, faci mereu testul DEXA pentru body fat, nu-i scump, nu-l fac mereu pe ăla, am mai multe pe care le fac, la sala care sunt aici în Olanda au un aparat, nu mai țin minte exact care, e destul de aproape de realitate. Nu e 100%, că nimic nu e 100% din zona asta, dar pe mine mă interesează ceva cât de cât aproape. În marja de eroare 0,5% ar fi destul de bine sau undeva spre 1%, cam asta e marja de eroare la aceste aparate. Da, important e să se și vadă, important e să te și simți bine și la mine se și vede și mă simt și bine, ceea ce înseamnă că merge ceea ce vreau să fac. Se scumperi și merdenele din cauza inflației, da, nu interesează pe nimeni asta, adică nu interesează că se scumpesc merdenele din cauza inflației, ci faptul că a venit cineva de la Mița Biciclista sau eu știu cum se cheamă și a zis că e chestia asta între margarină și unt, că margarina este nocivă. Și untul e cel care ar trebui, că trebuie să mănânci produse de calitate, bla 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 bla. Ambele sunt nocive din punctul meu de vedere, am mâncat și margarina, am mâncat și unt, acum
În cantități reduse niciuna dintre ele nu sunt atât de rele. În cantități mai mari sunt destul de nocive pentru organism. De asta că mănânci fie margarină, fie unt o dată pe săptămână sau o dată la 2-3 săptămâni, nu e niciun fel de problemă, da? Din punctul ăsta de vedere, care dintre ele. Dar din nou, asta se amplifică prin România, dacă ați observat, mi se face și scârbă câteodată când mă gândesc, dar asta este țara, ăștia sunt oamenii, cel puțin momentan. Încercăm ușor să ducem media de inteligență într-o altă direcție, de-aia facem și aceste live-uri. Apropo, vine un nou format pe acest canal, o să fac anunțul și într-un format de short pe Instagram și pe YouTube, asta undeva joi, cel mai probabil mâine, sau vineri, dar vineri vom avea din nou live. Vine un nou format care se numește Pulsul Pieței Video. Știți că duminica în general aveam live, la final de săptămână aveam live și discutam despre tot ce s-a întâmplat în săptămâna aia și analizam finalul de săptămână. Ei bine, de acum încolo, în fiecare duminică, sper eu, să se întâmple și se întâmplă de cele mai multe ori, poate cu o întârziere 2 ore, 2 sau 2 zi, de obicei se întâmplă, o să avem Pulsul Pieței în format video, undeva la 15 minute și o să vă arăt imediat cum s-ar putea desfășura când vă fac prezentarea pe Nvidia. Da? 15 minute în care discutăm destul de compact la obiect despre piețele financiare și tot ce impactează piețele financiare. Nu o să discutăm despre politică sau despre alte subiecte, numai despre dacă un subiect de geopolitică are un impact asupra piețelor, desigur îl vom discuta. Dacă nu, vom face strict analize pe piețele financiare în general în acest puls al pieței sau ce se întâmplă în săptămâna aia și lucrurile pe care ar trebui să le vedem în săptămâna următoare. Da? Deci așteptați-vă, primul va fi duminică, deci pe 30 la final de lună, să facem așa o concluzie a lunii și îl puteți găsi spre ora 19, ora României, încerc eu să-l postez mereu la ora 19, deci la ora 19 în fiecare duminică, Pulsul Pieței video. Luni, desigur aveți Pulsul Pieței pe care puteți să-l găsi și acum. Luni, marți, de cele mai multe ori, îl găsiți pe danielniță.ro, intrați și îl găsiți acolo la secțiunea update și puteți citi lucrurile care s-au întâmplat, plus transparența pe care o am în zona de tranzacționare și lucrurile pe care le-am zis dacă s-au întâmplat sau nu, ceea ce asta lipsește foarte mult în general de pe YouTube sau de pe social media în general. Toată lumea vrea să strige top-ul, vrea să strige bottom-ul, dar nimeni nu greșește niciodată, cum s-a dovedit și acum. Toată lumea era long, așa este, pe social media după ce a venit pump-ul respectiv, toată lumea era long, da, au fost 5 miliarde în lichidări. Desigur, majoritatea erau short, v-am mai explicat, un short squeeze e pe vine în ceea ce înseamnă cripto, m-a durat un pic mai mult decât mă așteptam eu, dar în final l-am văzut acum și întrebarea este dacă short squeeze-ul ăsta se poate transforma într-un bottom pe termen mai lung. Ideea mea rămâne probabilitatea pentru ETH pe care v-am zis-o înainte de pump, nu când s-a întâmplat pump-ul, 60%. Apropo de asta, am văzut analiști, putem da și nume, Benjamin Cohen, care e unul dintre analiști destul de respectabili din zona asta de cripto, dacă este să o luăm așa, care de la striga $900-800 pentru ETH și acum dă probabilități de 60-70% pentru bottom. Mereu l-am respectat pe Ben, dar întotdeauna aș vrea și de la el mai multă transparență. De exemplu, nu-și arată prețurile medii din câte țin eu minte, spune cumpără, vinde, dar nu-și arată un portofoliu sau un preț mediu de obicei. Și acum să vedem dacă zice că a greșit sau n-a greșit. După cum am văzut, a dat-o că domnule, el cumpăra Bitcoin deja din iunie, să zicem așa, dar clar că ideea lui era că vom vedea august, roșie, ceea ce nu s-a întâmplat, deoarece dacă datele ar merge exact așa, dacă te uiți doar pe date, poți să te duci la ChatGPT și la Claude să zici ok, în ultimii 5 ani de zile august a fost roșu. Te duci, dai max short pe august și pe urmă te lichidează, nu? Că așa se întâmplă de cele mai multe ori. Există probabilități în orice, să zicem, dar revenind la ideea lui, acum pare că ne spune că am vedea un 60-70% bottom-ul pe ETH, iar la Bitcoin acum nu e sigur. Deci exact ce v-am zis eu, acum vreo lună, 2 de zile din punctul ăsta de vedere. Și acum revenim și la partea că e o probabilitate destul de bună ca cei care privesc conținut de cripto sau de investiții în România, cumva unii dintre ei vin și înjură. Hai că conținutul este gratis, vin și înjură, nu știu, că nu este lui Daniel Niță o analiză sau nu este lui Xulescu, lui Xuleasca, dar la nivel de calitate, din punctul meu de vedere, acum fiecare poate să-și facă
research-ul și poate să aibă opinia pe care o are, dar la nivel de calitate, și eu încerc întotdeauna să țin o calitate ridicată, dar asta duce muncă, adică îți dai seama, calitatea ridicată nu vine că mă trezesc dimineața și intru pe live instant așa, fără niciun fel de research sau fără niciun fel de a rămâne conectat 24/7 la piețele financiare. Dar mă înce cu gândul că poate mulți cred că conținutul din România, nu știu, este slab sau li se cuvine orice privesc, că Daniel Niță ar trebui să fie întotdeauna la cel mai înalt nivel. Dar din punctul meu de vedere, conținutul din România este cel puțin la nivelul din străinătate, dacă nu în unele cazuri și peste. Dacă ne referim la vecini, din punctul meu de vedere, este absolut peste, ok? E absolut peste. La bulgari, dacă te uiți, la unguri, dacă te uiți, am întâlnit pe toți peste tot, la polonezi, dacă te uiți să vezi ce tip de conținut pe educație financiară, pe cripto sau toate astea, dar din nou, mulți se uită, văd calitatea și zic ok, trebuie să rămână aceeași calitate sau întotdeauna Daniel Niță trebuie să fie perfect. Câteodată vă dezamăgesc, nu sunt perfect și nu o să fiu niciodată. Ce pot să fiu? Transparent, când greșesc și vă zic asta și v-am zis, am făcut și un video separat când am zis că am greșit și unde. Unele lucruri m-au costat, unele lucruri nu, dar întotdeauna am apreciat oamenii care au coloană vertebrală în ceea ce zic, ok? Unele analize ies, unele analize nu ies, câteodată câștigi, câteodată pierzi. Per total trebuie să ai o idee cum ești la nivel de portofoliu și cum te încadrezi. Dar din punctul meu de vedere, unele analize pe care le vedeți în străinătate, le vedeți prima dată în România de multe ori. Și puteți confirma dacă da, dacă nu. Dar din punctul meu de vedere, da. Dar pentru asta se fac eforturi destul de mari și din partea mea și din partea colegilor mei, ok? Pentru a avea cea mai bună informație și a fi livrat prima, să zicem așa. Dar din nou, nu m-am considerat niciodată cel mai bun din nicăieri, în mare parte. Întotdeauna încerc să-mi fac treaba și întotdeauna încerc să rămân cu picioarele pe pământ. Și vă apreciez pe fiecare în parte că în momentele poate mai dificile nu ați renunțat la Daniel Niță și mergeți aici chiar până la capăt, aici până la final. Dar ce? Momentele dificile sunt cele care în final îți arată cine e persoana respectivă sau cine nu e persoana respectivă, ok? Bun. Ești cel mai tare? Nu neapărat că sunt cel mai tare, îmi place să zicem să văd și feedback pozitiv și feedback negativ, atâta timp cât feedback-ul negativ rămâne într-o postură decentă, adică nu înjuri sau atac la persoană sau alte chestii, alea nu pot să le dau crezare pentru că n-am cum, ok? Să le dau crezare. Văd mulți și în comentarii unii, mai ales când vorbesc despre politică. Wow, vin, mă înjură, că-s cu aia, că-s cu aia, că-s cu aia, că-s cu aia. Și pe politică, v-ați dat seama că sunt destul de imparțial, adică dacă vă uitați la toate live-urile, dacă vă uitați la ce scriu pe internet, sunt destul de imparțial și oamenii ăștia lipsesc destul de mult din spațiul românesc, adică oameni care gândesc cu creierul lor în general, mai puțini, unii care se duc să mănânce doar merdenele sunt peste tot, ok? Bun. Mai departe, 99% dintre NFT-uri sunt pe Ethereum, posibil o preferă ceva înseamnă Ethereum ciclul acesta. Nu știu, despre NFT-uri am văzut că au un rebound, dar din nou nu cred că vor reveni în prim plan, cu toate că mulți cred asta. Poate vor fi câteva care vor reveni, nu știu, Pagi ar putea să fie unul dintre ele, deoarece am văzut că a rămas relevant, am văzut că și Pengu a pompat ceva, a revenit din nou pe plus, Pengu a fost foarte mult pe plus în ceea ce înseamnă portofoliul meu, apoi a fost pe minus, nu foarte mult, dar a fost și acum a revenit din nou pe plus, dar nu mă gândesc să-l vând având în vedere că e o poziție mică, ok. Bun. În câștigi, pierzi, jucător te numești. Da, știu că era rima respectivă, dar nu vrem să fim jucători aici, ci vrem să fim investitori și trebuie să formăm o idee bună despre investiții. Adică poți să riști în orice la nivel de procentaj din portofoliu, dar în primul rând trebuie să-ți cunoști riscul, că dacă nu ți-l cunoști, poți mă bagi în ceva, chestia respectivă poate să crească 100x sau poate să scadă minus 99% dacă nu e pentru tine, ok? Mă bucur să te revăd din nou, sper să iasă și de data aceasta, zice Dorin 22 Dorin. Analizele mele, dacă ați observat, oricare au fost, niciodată n-am venit aici să vă fac o analiză, să vă zic că prețul scade sau crește pentru că așa cred eu și să nu vă dau niciun fel de argument pentru chestia respectivă sau, dacă vorbim economic, geopolitic, orice, întotdeauna pentru ce zic am un argument. Da? Dacă zic că prețul cel mai probabil o să aibă o creștere pentru că vă fac o analiză de ce, din punct de vedere al sentimentului, din punct de vedere
din punct de vedere geopolitic, al știrilor și macroului și tot, adică facem analize destul de complete. Acum, poți să faci cele mai bune analize din lume. Nu interesează prețul în general pe tine dacă faci o analiză bună sau faci o analiză mai proastă. Câteodată sau vezi o direcție bună sau vezi o direcție mai proastă. În final câștigă cât de echilibrat ești în direcții și da, contează și analizele pe care le faci, să pui și bani pe chestiile respective, dar dacă ele se dovedesc a fi greșite, să nu pierzi tot. Asta e foarte important, deoarece mulți pierd tot în piețele astea financiare. Cred că vă uitați la contentul ăsta de ceva timp. Nu cred că l-ați văzut pe Daniel Niță să vină aici, am pierdut tot. Vă fac și eu un clickbait de la. Am pierdut tot. Am aia. Da, n-am pierdut-o niciodată, deoarece întotdeauna știu risk management-ul și dacă știu risk management-ul n-ai cum să pierzi tot odată, numai dacă pariezi sau investești la nivel necontrolabil, atunci da, desigur poți să pierzi tot, da? Și s-a dovedit asta, fie că tranzacționezi, fie că investești, nu contează, tot pierzi la un moment dat, chiar dacă câștigi pe termen scurt, da? Dacă n-ai un echilibru, dacă nu te cunoști pe tine, piața financiară nu-i pasă de tine, că tu ai cumpărat ceva, că chestia aia trebuie să urce sau să scadă, nu-i pasă absolut deloc, ok? Bun. Bun, mai departe, bună starea comunitate, aici până la final, zice Cashback, îl avem și pe Nightbot pe chat, vă dă link-uri, vedeți toate deal-urile, oricum le aveți în secțiunea de comentarii. Avem desigur și piața într-o ușoară scădere, dar e normal, dacă aș citi pulsul pieței de luni, cam asta era direcția, imediat vă arăt aici un grafic pe ETH. Prima dată putem să vedem care erau analizele din punctul ăsta de vedere înainte de mutare. V-am zis, din punctul meu de vedere, depinde de Bitcoin, dar reacția va fi în 2200 cel puțin. Pe ultimul live am zis, din punctul meu de vedere, ETH nu respectă aceste zone de rezistență și nu shortează aceste zone de rezistență și vă ziceam că nu m-ar șoca deloc să-l vedem direct în 2500, unde aici și o maimuță știe, poți să-l întrebi și pe Claude, aici se schimbă trendul macro la nivel de probabilitate, că nu există ceva să fie 100% în piețele financiare, că poate să vină să-ți găsească suport aici, să ducă în 3000 și apoi să întoarcă aici. Adică nu există o probabilitate 100% pentru a vedea un subsol final în ceea ce înseamnă ETH, dar 60% macro subsol. Țineți cont că ultimul meu buy a fost la 1590 și v-am și anunțat. Desigur am anunțat în timp real în secțiunea de Patreon, acolo anunț toate trade-urile pe care le am. Ne uităm media și ce face Palantir, deoarece doar trade-ul ăla l-am deschis de vreo săptămână și ceva. Era să-mi atingă stop loss-ul, dar m-a cruțat la câțiva cenți și vă arăt imediat și în continuare este deschis. Dar ideea e că acum, depinde ce strategie ai. Sunt strategii și strategii pe internet. Mie îmi place, în general, să văd lucrurile înainte. Adică, ok, acum, desigur, toată lumea o să devină bullish aici, dar mie îmi place să văd trendul un pic dinainte, ok? Deoarece, da, dacă urcă peste nivelul ăsta, toată lumea înțelege că, ok, știi ceva, probabilitatea urcă foarte mult să nu mai vedem ETH sub 2000 și atunci încep să cumpere nivelurile astea de aici. Acum, din bottom în nivelul ăsta de aici, undeva la 68%, după cum se poate vedea. Aici ETH. Dacă așteptai ETH să cumperi sub zona de 1000, acum îl cumperi, dacă urcă peste 2600, îl cumperi pe la 75% mai scump. Acum, nu e o problemă din punctul ăsta de vedere dacă ai o strategie de genul acesta. Mulți ce fac aici și nimeni nu explică treaba asta. Zic ok, aștept confirmarea, ok, aștepți confirmarea, nu cumperi zona asta și apoi cumperi poate 2800 să zicem sau 3000 nivelul ăsta de aici și apoi, na, după ce se întâmplă la nivel psihologic în piețe de cele mai multe ori, vine și se trântește de aici deoarece ai așteptat continuarea și apoi îți faci o mutare de genul ăsta. Și din nou te panichezi de aici. Ce s-a întâmplat? Credeam că a confirmat. Ok, a confirmat, nu înseamnă că a confirmat 100%, în niciun caz, ok? Poate ai o confirmare un pic mai mare. Acum, nici nu trebuie să faceți FOMO, da, nu e o mare diferență între 2500 și 2000 la ETH și dacă targetul tău e pe 10.000, adică dacă targetul tău e 10.000 plus la un moment dat, ok, în ceea ce înseamnă ETH. Și da, eu am acumulat doar sub 2000, de asta media pe la 1570 în momentul de față în ceea ce înseamnă ETH și v-am făcut-o publică. V-am zis și cât am din ETH din portofoliu, adică 40%, din punctul meu de vedere, are toate șansele să performeze mai bine ca Bitcoin
Bitcoin și pentru prima dată în istorie, și v-am zis asta de multe luni de zile, cred că sunt 6-7 luni de zile, cel puțin, o să am ETH pe primul loc în portofoliu. Acum îmi place să văd că și cei din străinătate vin cu idee apropiată și acum se propagă acest scenariu peste tot. Da? Deci l-ați auzit prima dată în România, acum, după cum puteți să vedeți, se propagă în social media că ETH ar putea performa mai bine decât Bitcoin din perspectiva faptului că ți-a spart un trend macro de vreo 7-8 ani de zile la ETH BTC, da? Da. Și cred eu că din perspectiva mea sunt șanse mai mari să se întâmple asta. Acum nu e o certitudine ca ETH să performeze mai bine ca Bitcoin, dar te uiți și tu pe niște date și vezi și tu anumite aspecte care pot duce la o performanță mai bună. Fie mergi pe traseul meu cu Bitcoin versus aur 1980 și aurul versus S&P și Bitcoin versus Utility Tech, ok, pe principiul respectiv, fie mergi pe analiză tehnică și te uiți la ETH BTC că îți sparge un trend macro descendent de vreo 7-8 ani de zile, de când a pus ultimul top, fie că te uiți la zona de tokenizare și acum mai mulți asset managers se uită mai atent la ETH din perspectiva faptului că e mai ușor de dus la 1 trilion în momentul de față ETH decât Bitcoin pe la 5-10 trilioane, ok, și din perspectiva asta și din perspectiva faptului că are narrativă puternică, tokenizarea, monedele stabile, AI-ul și toate cele sunt favorabile pentru ceva ca ETH. Acum, nu înseamnă că trebuie să vinzi casă să bagi în ETH, trebuie întotdeauna să o faci cu creier. Dacă n-ai ETH și vrei să investești în ETH, vezi cât îți permiți. Dacă ai $1000, nu e sfat financiar, că nu se pot da sfaturi financiare pe aceste live-uri sau în general, că nu te cunosc, nu știu cine ești, nu știu ce background ai, habar n-am. Dacă eu zic 2%, tu pui 200%, habar nu știu, adică nu știu ce faci tu în timpul tău liber și cum apeși pe butoane și ce faci acolo și în ce te bagi, ok? Dar dacă aș avea $1000 de investit, aș investi cel mai probabil în momentul de față jumate în ceea ce înseamnă ETH și apoi aș aștepta să văd ce se întâmplă mai departe cu prețul, ok? Poate aș începe un DCA zilnic, dar n-aș băga toți banii deodată, ok? Că asta e și manie, bagi toți banii deodată, gata, ne facem bogați peste noapte. Nu așa merg investițiile, de obicei durează câțiva ani de zile până când ajungi să te stăpânești pe tine la nivel de investiții și la nivel psihologic. Că piața în general este psihologie, este plan și este acțiune, cam la asta se reduce în general. Și dacă toată lumea ar ști să facă toate lucrurile astea, bine, n-ar mai exista piețele financiare, pentru că piața financiară, cum ai repetat-o de mulți ani de zile, cred că repet ca ceasul stricat, așa, nu este aici să îți dea bani, ci este aici să îți ia banii, că vorbim de acțiuni, că vorbim de criptomonede, că vorbim de aur, că vorbim de orice se tranzacționează pe lumea asta, ok? Și întotdeauna o să fie manipulări de preț, manipulări de piață, o să fie momente grele, economice, o să fie, întotdeauna o să fie ceva, după cum vedeți, în ultimii 5-6 ani de zile sunt într-un roller coaster total. Încă din 2020 de la COVID până inclusiv în 2026, cred că am avut doar câteva luni, cred că cea mai liniștită perioadă a fost între martie și iulie în ceea ce înseamnă cripto, în care chiar că nu se întâmpla nimic și atunci aveai și tu timp de viață. Dar acum încolo pare că s-a schimbat povestea, deoarece volatilitatea a revenit pe cripto. Ce înseamnă că volatilitatea a revenit pe cripto? E un semnal de alarmă, ok? Este un semnal de alarmă. Dacă l-ați ascultat pe Kevin Warsh în trecut, în ceea ce înseamnă pozițiile lui, în ceea ce înseamnă criptomonedele, Bitcoin în general, spunea că în momentul când politica monetară este deficitară, aseturi precum aurul, precum Bitcoin, cele finite de obicei, în care sunt percepute un pic în afara sistemului financiar, urcă foarte agresiv sau au volatilitate foarte mare, de cele mai multe ori pozitivă. Da? De ce? Printezi bani, lichiditate extra, dai surplus de bani în economie și toate cele și atunci unde intră? Intră în zonele astea de cele mai multe ori, intră și în bursă, după cum ați putut observa treaba aceasta, dar în bursă ați văzut că vreo 10 companii au dus tot raliul o perioadă de timp, pe bună dreptate, deoarece AI-ul chiar face ceva de data aceasta.
Dar revenind la teoria lui, ceva greșit se întâmplă în economie în momentul de față, având în vedere că Nasdaq-ul e la un mic top, după cum s-a putut observa, n-a mai făcut un nou maxim istoric și cred că ăsta a fost și un semnal pentru trezorerie. Și a zis, băi, ok, sunt cam agitate aceste acțiuni de tech, pare că nu mai pot urca atât de puternic cât au fost în trecut, ce facem? Așa. Vin alegerile midterms și nimeni nu vrea în alegerile midterms să vezi o corecție bursieră sau chiar și o corecție a criptomonelor. Și atunci, cum Fed-ul n-a mai putut printa bani și nu poate printa bani în momentul de față, pentru că l-ai pe Jerome Powell încă acolo, pentru că ai comitetul foarte divizat în momentul de față, nu mai poți printa bani, inflația este ridicată, faci o manevră, cumperi obligațiuni de la din zona de treasury, din zona trezoreriei, adică l-a pus pe Besant să facă mutarea aceasta. Acum ea nu este QE propriu zisă, deoarece e venită mai mult pe zona de lichiditate bancară, din zona aceasta nu e neapărat printare de bani, dar mulți o numesc mini QE și așa este un mini QE. Acum, partea negativă e că odată ce faci aceste mutări nemai văzute de multă vreme, da, în piețele financiare, intervenții ale trezoreriei, arăți într-un fel că ești disperat să ții randamentele jos, randamentele obligațiunilor care urcaseră exponențial. Deci urcaseră exponențial, da? Ați văzut că nimeni nu mai are încredere în momentul de față că nu mai cumpără obligațiuni guvernamentale, bagă în piețele financiare sau în alte zone sau nu mai au încredere în Statele Unite, având în vedere ce s-a întâmplat și le urcă mult. În momentul când ele urcă mult și datoria SUA, pe care ați văzut că a atins 5 trilioane era bine, a atins 40 de trilioane, da? Deci 40 de trilioane de dolari și Trump ne zicea că el o rezolvă, domnule, când vine pe datorie. Asta înseamnă că nu l-a crezut nimeni, da? Sau Walsh zice că va rezolva datoria. Aia nu poate să o rezolve nimeni decât Dumnezeu, dacă vrea să o șteargă din pix. În rest nu se poate întâmpla fără un reset macro. Dar crescând aceste randamente ale obligațiunilor pe 10, pe 12, pe 30, se reduce și într-o datorie mai mare pe care Statele Unite trebuie să o plătească. Și Trump cumva avem dobânda la 3,5-3,75, urcă randamentele obligațiunilor, datoria noastră crește, e rău și desigur i-a zis lui Besant că numai pe el poate să-l controleze. Începe un proces, nu ne interesează ce se întâmplă după 2027-2028, că vine măcelul peste noi pentru că tu dezechilibrezi piața de obligațiuni, da? Că asta face în momentul de față, orice intervenție pe termen scurt arată bine, pe termen lung te lovește de unde nu știi, ok? Așa, s-a dus la Besant și i-a zis dă drumul la tiparniță mai pe ascuns, da? Fix asta e, dă drumul la tiparniță pe ascuns, că Fed-ul n-are cum, am vorbit cu Walsh n-are nicio șansă să facă asta, având în vedere unde e inflație și având în vedere ce crede Walsh, ați văzut despre inflație. Și plus că nu poate să facă asta fără să nenorocească piețele financiare, pentru că asta ar fi trebuit să facă, ar fi trebuit să nenorocească piețele financiare, să urce dobânda de referință și apoi acele randamente picau. Ele singure, nu e niciun fel de problemă, dar nu poate să facă asta pentru că vin midterms, ok? Vin midterms și n-ai cum să ai piețele jos pentru că, ai văzut că și cripto pompează și nu e la mișto așa, e făcută cu creier, da? Pentru ca republicanii măcar să câștige o casă în Senatul sau Camera Reprezentanților, măcar una. Acum o să mai vorbim despre midterms înainte să se întâmple, ați văzut, mai sunt 69 de zile, deci mai e mult, o lună și ceva, o lună jumate până când vom vedea alegerile astea midterms. Dar din nou, Trump este foarte stresat. Prețul petrolului îl stresează, conflictul cu Iranul îl stresează, ați văzut că și la rândul lui stresează pe Besant să pună restricții economice pentru Iran din toate părțile și să caute modalități pentru a încheia conflictul respectiv, așa, e stresat că urcă randamentele pe obligațiuni, e stresat că nu poate să taie dobânda de referință și că datoria este foarte mare, ok? Și ceva se va rupe la un moment dat. Și desigur poate mai este stresat și cu companiile de tech care Nvidia are 5 trilioane și toate cele și își învârt capitalul între ele, da? Că asta fac momentan și prețul pe token, și aici ne referim la tokenii de criptomonede, ci de inteligență artificială, în continuare sunt scăzuți, dar n-ar trebui să fie acolo, ok? N-ar trebui să fie mult mai sus. Acum, ce fac aceste companii de AI?
Ele iau mai mulți bani de la business to business, adică de la companii. În momentul în care tu folosești inteligența artificială față de o companie, e total diferită. Ea chiar plătesc aproape prețul pe care ar trebui să-l plătească și plătesc mulți bani. Ok? Dar din nou tot se învâr banii între ei într-un fel, da? Dar ei plătesc mult mai mult. Tu ca persoană fizică când folosești inteligența artificială, tu o folosești pe cost mai mic, adică dai $20 la ChatGPT și dai, nu știu, 50, 80 pentru Claude, dacă la Claude vrei mai mult. La Claude, pe Claude oricum îl folosești pentru chestii mai specifice și mai grele, pe ChatGPT pe chestii mai normale. Dar pentru a putea da $20 și a da acest abonament pentru oamenii ăștia, fac această concizie. Dăm $20 aici, dar la companii le vindem mult mai scump și momentan merge, dar în continuare, era și un meme pe internet, în continuare schimbă banii de la unul la altul, de la unul la altul. La un moment dat, sigur, să se rupă lanțul de iubire undeva și o să vedem și bula asta care se va sparge, dar nu cred că înainte de 2028, după cum v-am mai zis, dar un reset clar că este pe vine după ce pleacă Trump sau în apropierea finalului lui Donald Trump al mandatului, nu al lui personal. Da? Bun, deci v-am făcut o idee așa de ansamblu la ce așteaptă Donald Trump și ce îl stresează în momentul de față. Le vom vedea și pe Walsh. Pe Kevin Walsh, noul șef al Rezervei Federale, ce ne va spune la Jackson Hole. La Jackson Hole vom avea live, deci regiți-vă în calendar, probabil ora 16:30, vom vedea undeva pe acolo, o să începem live-ul, vorbește Walsh pe la 17, stăm vreo oră cel mai probabil și pe urmă tragem și niște concluzii, o să avem și o prezentare. Dar mergând spre acest eveniment, toată piața se așteaptă la ceva mai negativ, adică nu neapărat poate la o direcție, că ai zis că Walsh nu dă direcție, dar poate ceva mai negativ, poate o înclinare spre o urcare de dobândă la un moment dat. Poate faptul că nu i-a plăcut raportarea pe PCI de astăzi, care a fost un pic în urcare, dar totuși în linie a inflației. Ceva ar putea da un hint într-o direcție, care piețelor poate nu le va place. Poate o să fie și întrebat de aceste obligațiuni guvernamentale și faptul că se bagă trezoreria și atunci răspunsul lui poate nu va plăcea. Și atunci da, pot să aștept ceva volatilitate. Cred că Walsh poate încetini raliul pe cripto? Nu cred. Poate să-i dea o corecție, dar cred că ulterior trebuie să mergem mai sus. Mai sus unde? Dacă te uiți pe graficul ăsta, ai 2800-3000 în ceea ce înseamnă ETH la nivel de. O să vorbim și despre un scenariu pe care nu neapărat că îl cred, e prea departe, final de an. O să vorbim un pic mai târziu, vă rog să-mi amintiți de el. Și în momentul în care urși fac flip, deoarece ați văzut că e foarte interesant pe internet să zici dacă urcă peste, devin, dacă scade sub, devin. Ok, am înțeles. Dacă scade crește, dacă urcă crește, dacă urcă scade. Am înțeles. Asta poate să zică și Claude. Nu e niciun fel de problemă, sau ChatGPT sau oricine vrei tu. Ok? Și asta ține la nivel de tranzacționare. Pe trader îi înțeleg. Dacă ești trader, e ok. Iei trade-uri pe chestia respectivă. Dacă ești investitor, nu te interesează pe tine asta. Pe tine te interesează să cumperi la cele mai joase prețuri. Asta te interesează de cele mai multe ori și treptat. Asta te interesează ca investitor. Nu te interesează pe tine că dacă urcă peste, face drege. Dar cei care au fost bearish în bottom și ați văzut, mulți ziceau 40.000, v-am zis, nu cred că pupăm, în probabilitate destul de mare 40.000, iar la ETH își dădeau targeturi sub 1000, v-am zis, nu cred, ăla ar fi un Black Swan, numai pe Black Swan ai putea vedea sub 1000, dar nu e scenariul de bază, după cum v-am mai zis, scenariul de bază e cu bottom aici, în regiunea aceasta. Dar toți cei care erau bearish o să facă flip. Mulți dintre ei o să facă flip la ETH la 2600, alții o să facă flip undeva la Bitcoin la 85.000, între 85 și 90.000 sau 95.000. Și de obicei când se întâmplă asta, eu vorbesc istoric, găsești corecții mai puternice. Ok? Găsești corecții mai puternice. Și asta poate să te ducă într-un scenariu în care, eu ziceam și chiar i-am dat un tweet lui Andrei Bătruc acum vreo 2-3 luni, nu mai știu, și ziceam că toată lumea așteaptă bottom în octombrie. Mai vine? Nu știu, vom vedea. Momentan pare că o să vină bottom în octombrie cu ETH pe la 3.000-3.500 și Bitcoin pe la 90-95-100 de mii. Și atunci ce or să facă cei care așteptau bottom în octombrie? Probabil o să panicheze, o să zică că au rătat bottom și o să cumpere și ei ceva sau o să cumpere mai mult decât ar trebui. Ok. Și atunci teoria piețelor financiare și psihologice îți spune că ai putea să ai o corecție mai deep. Acum îmi păstrezi ideea că Bitcoin încă are 45% să pună bottom
A crescut probabilitatea. În opinia mea încă n-a crescut probabilitatea de la 45. Bitcoin încă ar mai putea să facă un nou minim și ar putea să găsească bottom între 58 și 53, după cum am mai zis. Ok. Dar din nou, n-aș aștepta, cum v-am zis, când era Bitcoin la 60.000, n-aș aștepta Bitcoin la 40, ok? Dacă n-aș avea. Eu v-am zis, am media 22.000, nu mă interesează să cumpăr Bitcoin, am în continuare 20% din portofoliu, chiar dacă am vândut o parte din el 4% peste 100.000, nu mă interesează momentan Bitcoin. Captarea pentru mine, atenție, e ETH și aia mă interesează, ok? De am și acumulat ETH încă o dată sub 2000. Dar vă ziceam, vrei Bitcoin 60.000 fără să fie swap financiar, din punctul meu de vedere, dacă n-aș avea, eu aș lua. La fel și la ETH, preț mediu bun, sub 2000, mi se pare destul de bun. Așa, v-am explicat de ce zic că toți că dacă aș fi intrat acum în ETH era mult mai bine că intram acum 4 ani. Absolut eronat și absolut greșit. Puteai acumula mult mai mult în timpul ăsta decât cineva care intră de-abia acum în piață și vede un plus 50% în ce a băgat $1.000, ok, în ETH. Bun, dar de obicei când se întâmplă ca toată lumea să devină bullish, momentan nu suntem acolo, dar ne putem uita la sentiment. V-am zis, mulți ziceau sentimentul a mai fost așa pe cripto. Nu, n-a mai fost. N-a mai fost sentiment ca acum o lună sau acum 3 săptămâni, o lună, n-a mai fost decât în 2018 în bottom. Atât. Nici 2022, nici 2016, nici 2020. 2018, în cel mai rău moment al pieței de criptomonede, ok? Și de obicei aceste momente aduc un short squeeze, aduc urcări, deoarece ați observat și pe chat, majoritatea nu mai crede de nicăieri, adică nici de aici, din comunitate, dar nici din alte direcții. Și raliurile alea sunt cele mai urâte de obicei. De ce sunt urâte acele raliuri? Fie așteptai ETH la 1000, fie așteptai la 1200, fie așteptai Bitcoin la 40.000, fie așteptai la 50.000 și n-a venit, te doare. Te doare că n-ai vândut topul, te doare că n-ai cumpărat bottom-ul. Ok, și e zicala asta în piețe pe care am zis-o și pe Twitter zilele trecute. De fiecare dată când pierd, de cele mai multe ori, nu de fiecare dată, de cele mai multe ori când prețul urcă, cum a urcat acum într-o singură candelă s-a dus și vă ziceam, asta aștept de la ETH, aștept o candelă de genul ăsta și uite că a venit. Așa, de fiecare dată când urcă prețul așa, niciodată n-ai destul. Așa e? Niciodată n-ai destul. Băi, dacă mai luam niște ETH. Daniel să mai întoarce sub 2000 să mai iau. Aoleu, când era la 2000 nu mai puteai să iei pentru că te speria să-i grav de tot, nu? Ca și în ultimele 15.000 de cazuri. Așa, nu mai crește, nu mai face, nu mai drege. Iar când prețul scade, întotdeauna ai prea mult. Exact. Când prețul scade, întotdeauna ai prea mult. Doamne, dacă aș fi vândut eu ETH la 4000, ce bine eram acum pe plajă în Miami, eram pe plajă cu cocktailul în mână, cu Cerveda, cu Corona, cu toate cele, stăteam la soare, pai dacă îl vindeam. Întotdeauna ai prea mult când prețul scade, asta în probabilitate mare, la majoritatea oamenilor și pentru unii, după cum ai explicat, niciodată nu e bine. Nu e bine nici când prețul urcă, nu e bine nici când prețul scade. Înseamnă că faci total ceva greșit, ok? Și mulți ziceau, de ce mă entuziasmez? Nu m-am entuziasmat, dar nici trist nu pot să fiu că prețul urcă. Am 40% în ETH, da, și am zis asta public de multă vreme, cu preț mediu la 1500. Ce ar trebui să plâng? Am 20% în Bitcoin, adică 60% din portofoliu Bitcoin și ETH, cu preț mediu la 22.000. Prețul urcă. Ce ar trebui să plâng? Sau când prețul scade, ce ar trebui să plâng că mai au ETH la 1500? Nu, dar nici nu mă bucur foarte tare, deoarece poate era mai bine să crească, nu? Dar asta zic. Când ai echilibru, nu te interesează dacă piața crește sau piața urcă. Dacă ai un plan și ai o direcție și ai o idee ce vrei să faci. Dar majoritatea nu are. Fie că mă ascultă pe mine, fie că îl ascultă pe unul. Întotdeauna, dacă cineva zice ceva, zice, nu ar trebui să ai mai mult de 2% în ceva, tu poate pui 20, 30, 50, deoarece ești greedy și vrei mai mult. Și poate chestia aia iese sau nu iese. Na, cumpărai SHIB înainte să explodeze sau Doge, erai bine. Dar dacă cumpărai SHIB și Doge când erau în top, erai rău, minus 90 ceva la sută. Ok? De asta trebuie să ai echilibru în regiunea de portofoliu și asta am tot tocat aici de mulți ani de zile la nivel de echilibru. Piața nu pleacă nicăieri. O să ai și pump, o să ai și dump, o să ai și crize economice, o să ai și expansiuni economice, cum ai în momentul de față, o să ai și conflicte, o să ai tot.
Băi, mie îmi place, e frumos când îți place. Când îți place e frumos, dar când începe să nu-ți mai placă din motive că poate ai luat decizii greșite, că nu știu ce, că nu știu ce, atunci e destul de rău, ok? Întotdeauna trebuie să-ți placă dacă investești în piețele financiare, trebuie să-ți placă să înveți de piețe în fiecare zi, să le vezi, să vezi ce se întâmplă, să vezi macro, să vezi economia, trebuie să-ți placă, că dacă investești așa fără, trebuie să-ți placă. Dacă îți place, nu înseamnă că trebuie să te entuziasmezi, să bagi toți banii în chestia respectivă. Nu, trebuie să-ți placă, dar trebuie să ai și un echilibru în ceea ce înseamnă cum investești. MyRender, da, am vândut o bună parte din el când era destul de sus, acum mai am puțin în portofoliu de risc. A fost în portofoliu de bază o lungă perioadă, dar mai am ceva, dar n-am mai cumpărat. Dacă Turcia atacă Israel, la cât se va duce BTC-ul? Improbabil ca Turcia să atace Israelul. De ce ar ataca? De ce ar ataca Turcia Israelul? Turcia este membru NATO. Crezi că se poate întâmpla așa de capul ei să se ducă să atace Israelul? Foarte complicat. Ok, foarte complicat să întâmplă așa ceva și Turcia n-ar câștiga nimic din toată treaba asta. Poate mai repede Israelul să atace Turcia. Bun. Hai să vedem aici. Acum este și live-ul vostru, suntem aici 50 de minute. Am trâncănit un pic, dar am trâncănit într-o idee bună și în niște analize destul de compacte și complexe din punctul meu de vedere. Acum vreau să vă aud și pe voi pe chat, să vedem ce aveți de spus și ce subiecte poate ați vrea să discutăm înainte să vorbim, desigur, despre această prezentare de aici, ok? Despre Nvidia, o prezentare destul de stufoasă aici. Analizăm compania din toate punctele de vedere și vedem la ce ne așteptăm. Puteți să vă așteptați la mai multe analize de genul acesta pe live-uri, mai ales la raportările importante, ok? O să facem chestii de genul ăsta și în Patreon, o să avem o secțiune separată de analize financiare pe companii. Bun. În care zice altcoins că vor rula când ETH rupe nori. Am mai explicat, am și teza pe care poți să o găsești în Patreon explicată de acum 5 luni de zile, 6 luni de zile la nivel ce cred că se va întâmpla. Utility-ul, tot ce ține de utility probabil o să aibă o urcare din punctul meu de vedere dacă ETH rupe nori. Dacă ETH rupe norii, nu cred că vom mai vedea același scenariu cu altcoin season pe toate, ci cred că vom vedea un altcoin season pe utility și atât. Și atât. Acum 10, 15, 20 de monede câte vor fi vom vedea, dar poți să le vezi din poștă. Vorbim de Hyperliquid de când era la $10, vă ziceam. Puteți rebalansa portofoliu, ok? Nu e o tragedie că ați luat unele altcoin-uri prea mult din portofoliu. Îl puteți redresa și am vorbit despre asta mult cu cei din Patreon la nivel de redresare de portofoliu în mega market update-urile pe care le facem săptămânal în care își lasă întrebările. O să facem unul și joi, vineri, cel mai probabil săptămâna aceasta, să vedem ce se întâmplă acolo, pentru că sunt multe de analizat. Dar în mare parte poți să-ți redresezi portofoliu și asta vorbeam. Dacă n-ai avut ETH, să zicem că ai avut o criptomonedă prea mult în portofoliu, 50% habar n-am. Ok, ți-a venit ETH și la 1500, poți să-l rebalancezi. Poate ai 15 criptomonede, poți să vinzi din ele jumate, poți să rebalancezi în Hyperliquid. Aia era ideea, dacă ați spus pe live-uri aici puteți confirma. Era Hyperliquid la 25, 20, 30, în care puteți rebalansa, să zicem vindeați din cele care n-au mai performat, că erau la minus 80, 70, 90, puteți rebalansa măcar o parte din ele. Puteți cu poziția de cash să luați ETH la 1500, 1700 sau sub 2000 pentru a rebalansa. Adică nu mai aveai o criptomonedă de pe locul 150 pe locul 1 în portofoliu, aveai ETH pe locul 1 în portofoliu. Și ușor îl restructurai, ok, portofoliul respectiv. Cu chestii care sunt mai solide și de data asta să faci lucrurile un pic mai bine față de data trecută. Deci nu e capăt de lume, ați avut din nou șansa să rebalansați cu prețurile la cripto, monedele mari jos, că era Link, că era Solana, că era ETH, că erau jos multe dintre ele, chiar și la BNB. Erau unele dintre ele destul de jos, având în vedere ce s-a întâmplat anul trecut în octombrie și nu puteți rebalansa, remodela din ele. Ok, ați luat pe unele, n-au ieșit pozițiile, n-au mers cum trebuia, ok, trebuie să le ții la infinit, ok? Bun, din punctul ăsta de vedere. Bun. Hai să mergem mai departe. Ce frumos era în 2021, ce m-aș întoarce în timp. Da, din nou, să-ți răspund la întrebare. Nu cred că vom mai vedea un 2021 extins la nivel pe toată piața, dar cred că vom vedea un fel de 2021 doar în partea de utility. Și dacă te gândești normal,
ceva ce trebuie să facă ceva și arată că face ceva la nivel de tranzacții, la nivel de fee-uri, la nivel de business, la nivel de revenue, alea ar trebui să crească, ok? E normal, alea ar trebui să crească exponențial. Celelalte, nu. Dacă nu fac nimic, ar trebui să ducă spre zero și atunci cureți piața, ok? Nu la zero, că nu se pot duce la zero. Și atunci cureți piața. Nu mai ai 10 miliarde de criptomonede, ai 100 și bune și atunci poți să faci investițiile mai corect și mai cu cap. Acum, și SEC-ul le va reglementa și vom vedea ce se întâmplă acolo, vom vedea și Clarity Act și atunci o să ai o idee mai clară despre care fac ceva. Dar poți să vezi deja care. De la Hyperliquid, care poți să faci că vezi că face miliarde. De la Ethereum, care are fee-uri, are și Layer 2-uri, are și tranzacții și totul din sistemul ăsta Web 2 se construiește la nivel de tokenizare 70% pe ETH. Ai Solana, care e contracandidat pentru ETH și are importanță destul de bună. Ai Chainlink, nu poți smart contracts fără Oracle. Important, ok, din punctul ăsta de vedere. Ai Aave pe DeFi, aceleași pe care oricum le am în portofoliu de ceva timp. Acum v-am zis că am adăugat și Hyperliquid și lumea făcea mișto de mine că am luat topul la $70. Nu am luat topul la $70, dar nu asta era ideea. Era ideea că dacă iau la 70, mai iau la 35, pentru că am destul de bună încredere la nivel procentual, undeva 5%, ca aia încrederea pe care o am în Hyperliquid, să pot să am și eu ceva în Hyperliquid dacă prețul crește exponențial. Sub 50 nu s-a mai dus, a găsit suport, acum următorul target ar fi 90 și apoi 100 plus în ceea ce înseamnă Hyperliquid atâta timp cât ține 50, ok. Arată destul de bine. Bun, deci utility, uitați-vă ce face revenue, uitați-vă ce face tranzacții, uitați-vă care au utilitate, alea pe termen lung vor avea creșteri, că poate nu instante, dar pe termen lung. Vedeți ce acumulează BlackRock, vedeți ce acumulează celelalte instituții, vedeți ce acumulează băncile și acolo vrei să fii și voi. Unde se duc banii și lichidate, acolo vrei să fii și tu, investi pe termen lung. Bun. Cât de relevantă mai este dominanța Bitcoin având în vedere că numărul de altcoin a crescut foarte mult în ultimii ani? Am mai explicat, chiar dacă numărul de altcoin a crescut foarte mult în ultimii ani, dominanța încă este relevantă pentru că doar relevant e top 100. Top 100 cât varolează? 90 ceva la 100 din toată piața. Ai dat singur răspunsul, adică celelalte din milioane câte sunt au capitalizări atât de mici încât nu au o importanță prea mare, ok? Dacă ETH urcă în paritate cu Bitcoin, o să vezi dominanța cum se prăbușește, deoarece dacă îți urcă ceva care are 300 de miliarde la 1 trilion și Bitcoin stagnează, o să vezi cum dominanța se prăbușește, simplu și la obiect, ok? Top 100 e cam 90% din piață, ok? Iar în viitor o să fie 99% din piață, cel mai probabil. Celelalte au capitalizări foarte mici și asta zic, dacă nu e suficientă lichiditate că vine al Consiliu, este. Nu pentru toate 15 milioane, dar pentru 100-200 e suficientă lichiditate, le poți duce pe toate unde vrei tu. Bun. Igor crezi că mai are șanse? Șanse la all-time high, la 500 nu. Șanse la 10-20 sunt, în continuare șanse, dar nu m-aș axa pe e-gold, adică nu m-aș axa pe e-gold la nivel de portofoliu, deoarece e-gold are concurență majoră, după cum s-a putut vedea și e foarte greu să concurezi. Foarte greu, venind din România sau făcând orice, e foarte greu să concurezi, chiar dacă ai tech bun. Moneda, în general, cum e ea structurată și cine o cumpără, asta te interesează pe tine. TIA preț maxim. TIA, cred că am pe la 2 prețul în momentul de față. Media la TIA e câteva procente din portofoliu de bază, nu e prea mult, dar e printre cele mai neperformante din portofoliu. Acum, dacă TIA revine peste $1 și nu cred că e atât de greu să revină peste $1, între 1 și 2 e probabil să vând măcar 50%, pentru că nu vreau să blochez nici procentele alea mici atât de mult în TIA. Probabil o să mai las 1% sau un pic sub, dacă se întoarce spre 10 sau spre 5, pe urmă o să vând și restul. Dacă nu, nu, la nivel de TIA. Și la fel și celelalte neperformante pe care le am în portofoliu, am explicat în ultimul update pe care l-am făcut pe portofoliu, îl găsiți în secțiunea de Patreon. Bun. Deci Pi Network nu mai are rost să ne chinuim cu el pentru cei care am vorbit de atunci de Pi. Dacă ați făcut bani cu el, trebuia să-l vindeți atunci. Am mai avut 15.000 de discuții despre Pi. Măcar jumate din ea, dacă l-ați fi vândut, ar fost ok, mai ales că l-ați minat și l-ați făcut gratis, mulți dintre voi. Salut Daniel, harta e acumulat? Nu, harta am vândut în profit, peste 50% din poziție, restul nu mai impactează oricum poziția respectivă, era în continuare în portofoliu de risc.
Nu avea o pondere prea mare, dar overall am ieșit destul de bine din hard, dar v-am și spus că vând jumate. Bun, când era, nu știu, 004, ceva pe acolo, 003, 004. Bun. Mai lăsați comentarii, tot 04 ai media pe FED, 05 cred că am media pe FED în zona respectivă. Nu mi se pare o medie rea, dar momentan e pe minus clar, undeva, nu știu cât e FED acum, 17-18 cenți, dar nici nu mai vreau să adaug momentan la poziție. Oricum, lichiditatea pe BTC a stagnat mult comparativ cu lichiditatea pe ETH în ultimul an, e ce am observat eu uitându-mă pe diferite checksuri. Da. Păi e și asta, dacă te uiți, e din nou o chestie care poate să-ți dea senzația că cineva se pregătește acolo pentru a face un switch între Bitcoin și ETH pe următorul ciclu și am mai explicat, nu cred că vreau să mă repet, cei care au auzit și trec și pe filtrul gândirii să vadă. Bun. Am vândut OP la $2. Foarte bine. Înseamnă că ai ales destul de bine dacă l-ai vândut pe acolo. Bun, mai lăsați comentarii, imediat mă uit. Dacă nu, imediat ajungem și la analiza de pe Nvidia. Mai avem destul de mult până când se închide piața bursieră. O să facem destul de multe analize. Discutăm și despre subiecte diferite. Aveți butonul de like aici. Dacă vă place, îl puteți apăsa. Nu știu câte s-au strâns. Dăm un refresh să vedem. Dacă aveți și butonul de hype, puteți să dați și hype, deoarece ajută dacă dați hype acestui live sau după live, nici nu știu cum merge, sincer. Dar ajută, aveți toate linkurile aici, în descriere puteți să dați more și puteți vedea toate linkurile în secțiunea asta de aici. Da? Puteți să vedeți, aveți Bybit-ul, aveți și chat-botul pe chat care vă tot dă linkurile astea. Aveți Bybit-ul aici, cashback până la 30.000, aveți OKX-ul până la 400 de euro în BTC pentru utilizatorii noi, 8% bonus. Puteți să vă abonați și pe YouTube dacă vreți să susțineți conținutul, puteți desigur face asta și pe Patreon, puteți intra în comunitate, aveți 30% reducere în prima lună, aveți tița mea pentru 2026-2031 aici, aveți și VPN, îl folosesc de multă vreme, NordVPN, 70% reducere și pentru ETF-uri și acțiuni eToro găsiți aici, portofelele Reger Trezor toate, Instagram-ul găsiți și pe el aici, Twitter toate cele. Bun, hai comentariile să vedem ce am ratat. Unii acumulez, nu, dar mi-ar plăcea. Numai că n-am și lichiditate pentru ăla, ca să fiu sincer, dar la nivel de utility e în zona respectivă. Okay. Bun, am un prieten, cred că el chiar crede că poate să se duce și la fel de sus ca Bitcoin-ul. Clar că sunt unele persoane care văd XRP, de exemplu, și zic se va tranzacționa și ăla unde se tranzacționează Bitcoin, la, nu știu, 69, 70, 80, 100 de mii. Pentru că nu înțeleg cum merge capitalizarea pieței și desigur nu înțeleg ce face una și alta și visează, ok. Bun. Dar, din nou, la nivel de ETH mulți zic că 10.000 e un target mare. Nu este un target mare. Gândiți-vă logic. De la 2000, zicem că mulți dintre voi aveți prețurile medii la ETH 2000, 1500, 2500. Cam pe acolo. N-am văzut, am făcut mai multe 1 la 1, cam pe acolo e prețul median. Am mai văzut poate un 3000 la cineva, dar în general 2500, 2000, 1500. Cam alea sunt prețurile medii pe care le aveți, da? La ETH. Dacă ETH se duce la 10.000, e un 5x. Este un 5x, adică nu zici că zic ceva extraordinar. Wow! Ai înțeles că se duce la 50.000 sau 100.000 ETH. Nu, 10.000 e 5x. Băi, mulți uite ce înseamnă cum se poate face un 5x, adică într-o zonă de potențial de urcare, 5x nu e neapărat mult. Un 5x ar duce ETH la 1 trilion. Ce, vi se pare atât de wow? În momentul în care avem multe companii peste 1 trilion din bursă. Ok? Multe și unele pe la 5 trilioane. Și aurul a fost pe la 27 de trilioane. Ce vi se pare atât de wow? 10.000 pe ETH. Nu mi se pare wow. Ok. Un target de genul acesta pe ETH. Eu mai zic ceva, că mulți întotdeauna plâng, fie că prețul scade, fie că prețul urcă. Da? Că întotdeauna vă plângeți. Că scade Ethereum, urcă Ethereum, nu mai vreau să aud de Ethereum. Ce mai face? Nu mai face. Din nou e la 2500, pe unde aveți media sau sunteți pe plus. De ce să aveți o povară în plus, nu? În viață. Nu trebuie să aveți o povară în plus în viață. Dacă nu vă place, îl vindeți, pa, la revedere. Dacă asta vreți să faceți. Scăpați de povară, știi cum e? Scap de povară. La fel și când s-a dus ultima oară la 1500. Vai.
Câteodată cred că bărbații se plâng mai mult ca femeile. Așa am observat de multe ori. Bă, nu-i mai bine să nu te mai plângi? De să duce la 3.000, de exemplu. Ok, na. Nu l-ai vândut la 4.000, ai zis, mamă, dacă se întoarce la 3-4.000 îl vând. Na, uite, na. O să-l vinzi și să uiți de el. Da, pe urmă, dacă se duce la 10.000, să nu-ți bagi unghia în gât, știi ce zic? După, dacă îl vezi din 2 ani de zile la 10.000, zici, mamă, de ce l-am vândut? Știi? Dar, din nou, nu mai ai voie să plângi dacă BTH se întoarce la 2.500-3.000, tu l-ai luat la 2.000-2.500 și nu-l vinzi, nu? După ce te-ai plâns că nu-ți mai place. Poți să-l vinzi, ok? Și să te duci să investești în acțiuni, să investești în obligațiuni guvernamentale sau în orice vrei tu. Știi? Dar asta zic, acum nu mai puteți avea vreo scuză când de și a fost la 1.500 să nu-ți mai refaci portofoliu, adică să-l faci ca lumea și dacă ETH să duce la 5.000-10.000 să n-ai profit. Adică dacă ETH ajunge la 5-10.000 și pun întrebarea, aveți profit pe cripto și răspunsul o să fie nu, atunci, la fel ca acum, am pus întrebarea, aveți profit pe acțiuni, erau doar 35% care aveau, sau 38%, sau 40% maxim profit pe acțiuni. Când acțiunile sunt, ce cumpărați? Asta e întrebarea. Ce cumpărați? Bun. Tom Lee și miliardele alea din ETH nu sunt degeaba. Ceva va fi pe ETH și absolut. Da, v-am mai explicat de Tom Lee, nu este un investitor rău. Mulți le au așa la, știi, când merge rău ceva, toată lumea te ia la mișto. Ia la mișto, că știau, e mai bine, ești un fraier, haha, ai vândut, nu știu ce, ai făcut, să-ți bagi, unii de-abia așteaptă, știi cum e. Așa e, unii de-abia așteaptă. Bun, așa și la Tom Lee, a mers omului foarte bine, nu e primul lui play, a făcut multe, are acțiuni, bine, foarte bine stă fondul lui și Bitmain stă excelent. Și Bitcoin când l-a luat pe la 5.000, 3.000, 6.000, a zis că se duce, când l-a luat și la 20.000, a zis că se duce la 50.000, s-a dus la 3, dar a mai luat toată, apoi mai a zis că se duce la 100.000, s-a dus. Și alte play-uri, Solana și multe din zona asta de tech a luat, Palantir și altele. E un investitor bun, numai că câteodată nu poți să fii mereu imediat în trend. Trebuie să ai dreptate pe termen lung, asta te interesează pe tine. Dar Tom Lee este un investitor bun. Puteți să întrebați și ChatGPT-ul dacă este un investitor bun Tom Lee sau nu și o să vă explice ce a investit el până acum și cum arată investițiile pe care le-a făcut Tom Lee. Și atunci poate o să vă schimbați ideea despre nu e rău și ceea ce a făcut pe ETH e bine pentru că nu și-a datorie. Spre deosebire de Sailor, care acum ați văzut, Sailor de la minus 10 miliarde, acum e la plus 4. Așa merge pe cripto. De la minus 10 la plus 4 a și vândut bottom-ul. One of Us a vândut bottom-ul, dar desigur în continuare are multe miliarde în Bitcoin după ce a vândut un pic în bottom. Nu e problema asta, ok. Nu e problemă de război, cum s-ar zice. Bun. Nu mai avem bani de cumpărat. Am cumpărat cele 99 de bottoms. Păi, dacă ai cumpărat cele 99 de bottoms, ce ai cumpărat? Asta zic și pe unde? Dacă ai cumpărat totul în afară de big caps, atunci da, poate este rău și poate ai doar un risc mare. Atunci da, pot să înțeleg. Dar în rest ai avut de la 1500, de mai multe ori. Ai avut din nou Bitcoin la 60.000, ai avut AVE sub 100 din nou, ai avut Link sub 10 și altele. Din astea mari vorbesc. Ai avut chiar BNB, bine. În ce ai băgat? Asta zic tot. Adică ai băgat doar în altele mici, cele mari n-ai luat nimic din ele. Dar înțeleg că toată lichiditatea, inclusiv la mine, dar și la toată lumea din retail, e mai scăzută. Atunci, bați că te-ți permiți. Dacă îți permiți 10 euro, 50 de euro, îi bagi pe aia. Dacă nu, aștepți. Aștepți să vezi ce se întâmplă mai departe când faci rost de lichiditate. Nu trebuie să iei de la gură. Câte ore pe zi petreci în fața ecranelor? Dacă punem și telefonul, nu știu, 10, 12, habar n-am. Nu știu dacă 10, 12, cred că media pe telefon e 9, 10, undeva pe acolo. Da, toată ziua. Toată ziua. Absolut toată ziua, de dimineață până seara. Bun. Care este rutina zilnică a lui Daniel Niță? Depinde de zile, am mai explicat-o și în trecut. Depinde de zile și ce fac în zilele respective. Bun. Mai departe, în ultima perioadă mă țin mai mult de sală și să vedem cât mă ține. De obicei pe perioade de-astea mai de ber mă țin de sală, dar acum sper să nu mă las. Bun. Doar din curiositate, sunt și femei pe ei? Sunt, absolut, da. Sunt și femei aici în comunitate, chiar destul de multe.
unde vezi că va corecta. Nu știu sigur dacă va corecta, imediat vorbim. E o probabilitate destul de bună ca piețele să corecteze mâine, poi mâine. Dar asta nu înseamnă că te duci și apesi butonul de short, că am zis eu că probabilitate bună. Nu știu dacă o să tranzacționez Bitcoin sau ETH și acum în niciun caz nu shortez. Probabil o să iau long dacă prețul se duce într-un nivel. Și imediat vă și arăt. Dacă ai citit pulsul pieței și ai stat măcar 10 minute ca atâția, ai fi văzut care era nivelul pentru ETH și pentru Bitcoin. Adică l-am reliefat acolo, dar ți-l pot arăta și ție aici. Imediat să găsesc graficul pe care am desenat. Ok. Bun, nu cred că este graficul pe care am desenat pe Coinbase, nu mai știu pe care, ETH, USD, pe Binance, pe Bitstamp. Așa, pe Bitstamp l-am făcut. Bun. Asta e ideea. Asta e ideea pentru Jackson Hole, dar nu înseamnă neapărat că shortez de aici, ca să-ți explic. Ok. Care e strategia mea de obicei de tranzacționare scalp? În momentul când am chestii de genul ăsta, nu shortez așa ceva. Ok. De obicei dau long, scalp, adică poziția intră și ține câteva minute de cele mai multe ori și targetez un 2-5% la un 9.21 EMA. Și acum dacă ne uităm un pic aici pe daily, putem să observăm că 9 EMA îți vine exact în regiunea de 2340-2261 și 21 EMA vine un pic mai jos, 2176. Ar în prima fază zona asta o targetez aici pentru un bounce și apoi următoarea ar fi 2170. Ține cont că asta mai urcă, o să fie pe la 2200 în perioada viitoare. Ok. Bun, dar asta e zona pe care o targetez aici pentru o poziție de long pentru ETH și iar pentru Bitcoin, nu mai știu, imediat. Imediat ne uităm, dar ar fi zona asta de aici, se poate vedea, ar fi zona asta 71, 73, regiunea asta unde îți vine 21 EMA și un pic sub 9, pe aici pe undeva. Deci Jackson Hole-ul cam asta ar trebui să arate. Și ulterior să vedem continuarea. De ce ești peste 200 moving average și pentru Bitcoin? Pentru prima dată se poate vedea din noiembrie 2025, din apropierea topului, n-ai mai fost peste 200 linia roșie, care îți dă un trend măcar de câteva săptămâni pozitiv, măcar. La ETH nu mai zic, n-ai mai fost din tot din noiembrie peste 200 moving average. De obicei, cripto când e în trend ascendent continuă să crească, când e în trend descendent continuă să scadă. Momentan, favorabil pentru tauri aici ulterior. Acum, nu știu, nu cred că se duce mai deep. Dacă se duce mai deep, suport mai mare 1950-2000, știți de ce? Pentru că aia era ultima rezistență de aici, da? Deci dacă ne uităm un pic, ștergem, nu ne mai interesează macro trend, îl refacem un pic. Ai zona asta de aici. Deci atâta timp cât ETH rămâne peste 1950, zona asta A, de unde a făcut ultima mișcare, în continuare este ok. Vreți să vorbim acum de scenariu un pic mai negativ, dar țineți cont și să nu mă trageți la răspundere, în continuare e prea devreme pentru acest scenariu. Trebuie să vedem mai multă acțiune a prețului pentru a putea spune și mai multe și mai apropierea momentului respectiv cum e sentimentul. Scenariu mai bearish în ceea ce înseamnă Bitcoin și ar putea fi, nu e încă scenariul meu de bază, dar ar putea fi mergând spre targeturile respective, ar putea arăta așa și din punct de vedere al psihologiei pieței ar face cât de cât sens aici din multe perspective. Ai zona de 96-102 care e foarte relevantă de aici, ok? Bun. Orice analiză pe care o am e backed by ceva, adică nu e o analiză din aer. Okay. Bun. Iar momentan Bitcoin nici măcar n-a schimbat structura trendului, care momentan e la 82.000. Dar ținând cont de urcarea asta pe care am văzut-o aici, mulți zic că acum este un fake-out, e foarte posibil ca fake-out-ul. Și capcana pentru taur de fapt să fie aici. Okay. Aici. Și hai să explicăm de ce. Aici. Dacă Bitcoin îți urcă în zona asta, mulți desigur în prima fază vreau să shorteze 72.000, v-am zis, nu vă apropiați de shortat aici, pentru că în bună măsură, dacă toată lumea shortează o zonă, vin și lichidează și s-a întâmplat.
Acum, plecând de la ideea că vreo 70% din piață, când prețul era aici, da, așteptau, cam aia era probabilitatea, procentajul de urși versus tauri. Urși erau 70, tauri erau 30. Probabilitatea lor era de bottom la 47-40. Aici era probabilitatea de bottom a urșilor venită în octombrie, da? Octombrie. Aici toată lumea aștepta să cumpere bottom-ul, v-am zis, din punctul meu de vedere greu să întâmple așa ceva, dar mai vezi câteodată surprize, Bitcoin câteodată mai face chestii, să zicem, pe care toată lumea le așteaptă. Dar ziceam, nu cred că e cazul de data aceasta, dar plecând de la premisa asta că majoritatea, nu toată lumea, majoritatea pieței aștepta acest octombrie aici pentru bottom. Acum încep să-și pună semne de întrebare. A fost ăsta bottom-ul? N-a fost ăsta bottom-ul. Aici corect? A fost, n-a fost, n-a fost. Mai cumpărăm Bitcoin la 40, nu mai cumpărăm, rămânem pe margine, nu rămânem pe margine. Bun. Aici nu știu dacă e suficient pentru a-i schimba pe buy aici pe ei, cei care n-au luat și așteptau regiunea asta, dar dacă prețul urcă peste 82.000 și tehnic îți schimbă trendul descendent în trend ascendent aici, tehnic, da, din topul ăsta, în zona asta și ultimul high, atunci marea majoritate o să facă flip, ok? Și când marea majoritate face flip la 86, 87, 90 aici, zicând că au ratat bottom-ul din octombrie, ce se întâmplă, vă zic, din ce am văzut în ultimii ani, îți împinge prețul și mai sus, ok, în prima fază. Îți împinge prețul de obicei în zonele astea de lichiditate superioară, 96, 100, 2000, de aici, ok. Dar aici probabilitatea de fuckery al market maker, al pieței în general, al psihologiei pieței, al la ce vrei tu să te gândești, îți spune că aici, dacă toată lumea, și asta e prea departe, dacă sentimentul aici devine mega pozitiv și bullish în proporție inversă față de aici, atunci cel mai posibil și probabil scenariu ar fi să se întâmple asta, okay? De aici. Acum nu știu dacă va mai face un nou minim, nu va mai face, rămâne de văzut, dar țineți cont că analiza asta e departe. Nu cred că dacă se va întâmpla scenariul ăsta, nu o să o vezi până în noiembrie, decembrie, poate chiar ianuarie 2027. De ce? Care mai e un alt lucru pe care piața îl crede? Bottom-ul 2023, un an pozitiv pentru cripto și 2026 la fel, 2027 la fel. Adică toată lumea zice 2026 bottom, octombrie, 2027 urcăm. Și dacă nu se întâmplă urcarea? Dacă începe anul așa? Dacă începe anul așa, având în vedere că sentimentul devine prea pozitiv, toată lumea self-fulfilling prophecy, mergem în 2027 în sus și Bitcoin atinge all-time high, habar n-am ce mai fi pe acolo, atunci nu. Cea mai mare durere ar fi să întâmple asta. Cei care strigau aici 40.000 să devină bullish, să cumpere mai sus, corect? Și apoi să le dea 40.000, da? Să nu mai aibă bani să cumpere. Sau nu 40.000, 53, 49, habar n-am, regiunile astea de aici. E o probabilitate decentă, dar momentan suntem departe. Suntem departe și momentan nici nu are rost să antrenăm scenarii de genul ăsta, dar le zicem un pic dinainte. Cu cât ne apropiem și cu cât Bitcoin poate face mutarea asta, ok, la un moment dat anul ăsta, atunci putem discuta dacă sentimentul devine acolo, dacă rejectări sunt din regiunea asta, dacă e prea mult FOMO, dacă discutăm atunci în regiunea aceasta, ok? Dar asta ar fi scenariu, să zicem, mai negativ aici, prea devreme să-i zicem, dar din punct de vedere al psihologiei pieței ar face cel mai mare sens. Acum, mulți ar zice, desigur, aici ar putea veni cu de ce. Toată noastră de ce, ok? De ce s-ar întâmpla asta? Sunt multe chestii pentru care s-ar putea întâmpla asta. Midterms-ul trece din noiembrie, ok? Deci vine în 69 de zile, vine midterms-ul trece. Aici, probleme economice, lovește un pic zona de probleme economice, noiembrie, jumate, decembrie, de cele mai multe ori se vinde și cripto și acțiuni, ok? De cele mai multe ori, dacă ai observat, și ai putea duce un șan de genul acesta, să iau profit la final de an, ca de fiecare dată, și ai putea vedea asta.
pe probleme economice. Dacă bursa corectează 20% în noiembrie-decembrie, atunci și Bitcoin ar putea să facă asta. Ok? Sau chiar dacă bursa corectează 10-15, rămâne de văzut, deoarece targetul la bursă pentru anul ăsta e undeva la 8.000. Poate să-l atingă, dar după e foarte posibil să vezi o corecție mai avansată. De 15, poate 20% pentru bursă. Și atunci da. Dar nu cred că vine în octombrie, ci cred că vine mai târziu după ce toată lumea zice ok, am văzut bottom-ul, îi dăm tare, apăsăm butonul, all in! Și atunci ai putea vedea niște problemuțe, dar mai e mult până acolo, n-are rost momentan să vorbim despre asta atât de mult. E un șar pe care îl ținem pe masă, vom vedea dacă asta vine. Acum, dacă se întâmplă asta pe Bitcoin, ETH și unde s-ar putea duce? Păi dacă se întâmplă asta pe Bitcoin, nu? Și atinge peste 90.000, poate spre 100, ok, până la final de an, ai putea vedea ETH 3200, 3600, desigur știm foarte bine că dacă recapete 2500, targetul spre 4000. Dar ai putea să vezi range-urile astea de aici, dacă Bitcoin se duce la 100, ai putea să vezi chiar 3500, că ăla era nivelul, dacă țineți. 3500, poate un shoot în 4000, dar nu știu neapărat. Dar nivelul ăsta de aici măcar ar trebui să-l vedem, ok? 3500 de exemplu. Dacă se duce până aici, ok? Și Bitcoin se duce la 100.000, atunci noiembrie, final decembrie, ianuarie 2027 ai putea vedea pullback-ul și eu zic că ar putea să fie ultimul sub 2000 în ceea ce înseamnă la ETH și nu cred că va mai face nou minim, păstrez 60% aici. Dacă Bitcoin corectează spre un nou minim, cred că Ether va face un minim în urcare a doua oară. Okay. A doua oară. Și atunci de cumpărat ar fi din nou sub 2000, 1950, 1850. Ok, regiunea asta de aici pentru Ether, în cazul unui scenariu de genul respectiv. Dar din nou e prea devreme, Bitcoin nici măcar nu a reluat zona asta ca să putem avea un antrenament puternic pentru urși, deoarece aici ar intra într-o panică masivă. Și nici Ether n-a reluat 2500, cu toate că arată mai bine în continuare și cu volume decât Bitcoin, după cum se poate vedea aici. Și ar trebui, vedem, dacă ne uităm la zona asta, ar trebui 3000 să-l închidă, nu? Ar trebui 3000 să-l închidă, având în vedere toată mutarea asta de aici, tot dezechilibru plecat din ianuarie 2026, yearly open-ul. Dacă ne uităm la yearly open, dăm pe 12 ore, 12 luni, hai să dăm pe unde e yearly open. Ar trebui măcar să tindă spre yearly open pe 12 luni, imediat ne uităm. Și vedem, da, 3000, dacă ne uităm aici undeva spre 2950-3000, imediat ne uităm la Open, 2966 a fost Open-ul pe 2026, ok? Aici. Aia trebuie să meargă spre Yearly Open, deschiderea anului, la nivel de a închide toată povestea asta de aici și face cel mai mare sens. Dar din nou aveți grijă la FOMO, dacă ETH urcă peste 3000-3500, aveți grijă la FOMO, din nou, ați avut nenumărate opțiuni și oportunități să cumpărați sub 2000, nenumărat. Ai îmbătrânit, tată? N-am îmbătrânit, se pare că am îmbătrânit, sunt chiar bine. Sunt în cea mai bună formă mentală, cea mai bună formă fizică, cea mai bună formă din toate punctele de vedere și mă simt excelent. Apă și flotări. Mulți zic dacă o dai așa când va mai performa. În 2027, după crash. În 2027 ar trebui să vezi ETH spre all-time high. Chiar dacă atinge 1800. După cum vedeți aici în cripto, mutările sunt rapide. Mutările sunt rapide. Uite aici. Hai să vorbim și despre asta. Dacă toți suntem aici, de ce nu? Imediat mergem și la Nvidia. Mai verificați și butonul de like dacă vă place, dar din nou. Fac lucrurile din pasiune, puteți să lăsați, așa puteți susține conținutul. După cum vedeți, fac asta de mulți ani de zile și pe YouTube nu mă apropii de 100.000 de abonați. Din mai multe motive. Unul dintre motive este faptul că fac live-uri de 3 ore. Iar YouTube-ul vomită când vede așa ceva. Adică când vede live-uri de 3 ore, vomită mai mult decât s-a vomitat pe tastatură. Bun.
dar din nou vă apreciez, n-am nevoie de multă lume, am nevoie de oameni care înțeleg piețele financiare, pentru că asta mă chinuie ei să fac. Hai să ne uităm. Deci, dacă v-ați uitat la ultimele analize pe care le-am făcut, vă arătam și arătam și în Patreon asta că ETH, de cele mai multe ori, ca să te gândești la un bottom, ai nevoie de asta. Okay? Ai nevoie de asta, după cum vezi aici. Acum o să analizăm și perioada asta, că se întâmplă la fel sau nu, imediat. Cu un nou dip sub range-ul ăsta și apoi mutarea. Vom vedea dacă Jackson Hole e sau după, vom vedea. Bun. Nu știu dacă se califică Craiova în Europa League, dar jocul e slab al tuturor echipelor românești. Din păcate. Ok, oriunde se califică e ok. În conference nu mai poate să scape. O să fie un meci echilibrat, din nou, poate o să fie prelungiri la Craiova. Sperăm să califice, desigur. Bun, dacă ne uităm aici, revenind la treabă, ziceam, asta vreau să văd, țineți minte, și a venit, la distanță de o săptămână, a venit. Asta vreau să văd pentru a avea în sfârșit o confirmare mai largă a unui bottom, după cum ai văzut aici. Și ziceam, băi, dacă ETH a fost atât de previzibil de sus în jos, de sus în jos, dar și de jos în sus, de ce nu s-ar întâmpla la fel și data asta? A fost previzibil aici, că din nou s-a întâmplat la fel, ok? Cu toate că nu era așa previzibil, având în vedere că erai aproape să spargi 5.000, dar din nou te-ai oprit aici, ai venit aici, te-ai oprit aici, ai venit aici, ai venit aici, te-ai dus aici, ai venit aici, te-ai dus aici, ok? De sus în jos, de jos în sus, suport rezistență, suport rezistență. De ce n-ar fi de data asta? De ce ar fi diferit? Adică, de ce ar fi diferit? Și pare că nu e diferit nici de data asta. La fel ca în cazurile precedente, când ai avut aici o ieșire din bear, se poate observa, ai avut 90% aici, ai avut aici câteva candele, te-ai dus 33%, ai avut aici încă o dată, nu mai zicem de zonele astea la fel, zona asta la fel, mutarea asta la fel, care e aceeași. Zici că le desenează market makerii cu markerul. E aceeași mutare dacă observi aici. Aceeași, ai așa, minim în urcare. Ok? Aici ai avut minim în urcare cu dublu subsol în regiunea asta. Un pic mai diferit, dar cam același lucru. Mutare. Ai avut un pic de rezistență aici la 1872, te-ai dus. Unde te-ai dus? Te-ai oprit. Data asta 2700, acum te-ai dus la 2600 aproape. În mutarea asta de aici. Zici că le desenează cu degetul. Acum, dacă se repetă istoria și nu s-a adeptul a repetării exact același lucru, ar urma ceva de genul ăsta. Vedem dacă mai merge până în 2700-3000 aici și ar urma asta. Nu? Ar urma o mutare în lateral și ar urma din zonele astea de aici un fake out, nu? La 2000 sau un pic sub 2000 pentru a putea vedea mutarea după. În regiunea asta, la fel cum ai văzut aici, în range-ul ăsta. Dar din nou nu s-a adeptul a acestor pattern-uri, că nu se repetă mereu la fel. Adică asta zic, e doar o chestie. Ce e relevant este asta. Ai nevoie de volatilitate pozitivă, ai nevoie de volume, ok, aici. Ai nevoie de lichiditate. Și ăsta e punctul care se repetă și asta îmi place, ok? Asta îmi place. Îl vezi, dictat aici. Corecție aici cu lichidări, corecție aici cu lichidări, asta se repetă. Sunt mult mai valoroase astea decât să zici că se repetă pattern-ul ăsta și același lucru. Dar da, istoric ETH de obicei îți mai face un dip înainte. Uite, de exemplu, dacă te uiți aici, da? Ți-a urcat, inclusiv aici. Ți-a urcat peste nivelul ăsta, ți-a făcut un dip sub, s-a dus la următorul. A stat în lateral, ți-a făcut un dip sub nivelul ăsta, pe urmă s-a dus peste. Din nou, are tendințe de obicei. De ce? Multe poziții de long le curăță și pe urmă se duce mai sus de multe ori. Dar nu înseamnă că data asta e neapărat la fel. Dar ideea rămâne, ar trebui să meargă să închidă măcar zona asta de aici, că corectează în 2200-2100 la Jackson Hole. Ar trebui să găsească suport și ulterior ar trebui să vedem 3000. Și atunci, da, o să înceapă un mic FOMO pentru urși și atunci vom vedea cum stă treaba din regiunea respectivă. Când se va întâmpla mutarea, nu știu să vă zic, dar de obicei, vă zic ce se întâmplă de obicei, se întâmplă mai repede decât mai târziu. După cum vezi aici, s-a dus aproape de 3000 rapid după ce s-a făcut prima mutare, pe urmă în câteva zile te-ai dus aproape de 3000 și de-abia apoi ai făcut o mutare de genul ăsta și pe urmă te-ai dus la 3600, ok? Dar de obicei se întâmplă rapid când se întâmplă, deoarece vrea să te lase în urmă, ok?
vrea să te lase în urmă. Asta e ideea, dar nu te lasă niciodată în urmă că piețele financiare nu pleacă nicăieri, dar ăsta e sentimentul. Și a trebuit să închidă toată mutarea asta până în 2900, 2800, 3000, cât mai aproape de regiunea asta de aici. Vom vedea dacă vine pullback-ul și apoi mutare. Spre asta înclin momentan în ceea ce înseamnă ETH pullback, mutare în zona superioară, 2800, 2900, 3000. Și atunci vedem ce se întâmplă de acolo. Bun. ETH BTC a făcut și el mutarea așteptată aici, ok? A făcut și ETH BTC mutarea așteptată. Mutarea așteptată era pullback, ne-pullback, nivelul ăsta 3.1. L-a atins și nu e de mirare, găsește rezistență aici. Dar în continuare arată bine. Orice analist ar uita la graficul ăsta și un analist bun ți-ar zice cam același lucru, un fel a repetării acestei zone din 2019-2020 în ceea ce înseamnă ETH, dar ține cont că ăsta e în trend descendent din 2017, da? Și în sfârșit ar putea sparge un trend descendent destul de nociv aici. Ce ar însemna spargerea zonei de 4.2, că asta este zona, ar însemna începerea unui trend ascendent. Mutarea pe ETH nici n-a început, ca să țineți cont. Mutarea ETH-BTC nici n-a început. Va începe de-abia peste 0041. De dată ce sparge 0041, pe urmă știm foarte bine care e targetul 0084, adică o dublare a acestei parități rapid aici, la nivel de preț și poate, cine știe, atacarea zonei din 2017 dacă există suficiente lucruri pentru ETH să facă asta. Ok, aici vom vedea. Dar nu e în continuare un grafic prea rău, e un grafic care denotă o volatilitate superioară de aici în ETH-BTC. După cum vedeți, Bitcoin astăzi e la un pic pe plus, ia să vedem, pe minus chiar, 0,11, în timp ce ETH e plus 1%. O să ne uităm și pe danielniță.ro imediat. Bun, eu ți-am dat cu hate mai de mult, Daniele, și chiar și azi îmi pare rău, ești băiețaș, dar m-am enervat că am pierdut bani cu altcoin vreo 12k până în prezent. Sunt pe 5%, sper să nu ești dușmănos. Nu sunt dușmănos pe nimeni, eu înțeleg foarte bine natura umană și înțeleg și hate-ul la o adică. Și înțeleg faptul că e ceva omenesc în momentul în care faci anumite greșeli să dai vina pe cineva, că cineva este de vină. Că cineva ți-a zis ție să pui toți banii respectivi într-o singură chestie să-i pierzi. Dar nu asta este problema. Problema, nu știu, dacă vii cu înjurături foarte puternice sau atacuri personale sau alte lucruri neadevărate. Mulți oameni și văd în comentarii, mai ales pe Twitter, dar și în alte părți, nici măcar nu își pun numele real. Adică cum vrei să te ia cineva în serios dacă tu nu ai nume real? Ai un nume random. Pune numele real dacă vrei ca oamenii să te ia în serios în momentul când zici ceva. Dar mulți nu își pun numele real pentru că le frică. Le frică pentru că știu că ce zic acolo nu este adevărat, ok? În cele mai multe cazuri. Și atunci le frică. Le frică și stau și în spatele unui pseudonim, în spatele unui nume efectiv, crezând că de acolo nimeni nu le poate face nimic și poate să scrie orice de la tastatură. Dar înțeleg, e o chestie omenească, inclusiv eu am episoade, nu înseamnă că dau hate oamenilor, dar am episoade pe anumite lucruri ce țin de natura umană. Nu suntem perfecți, câteodată avem ieșiri cu toții, inclusiv eu, cum am zis. Toate cineva te enervează, că toate ceva te enervează, ceva nu merge bine, habar n-am. Înțeleg toate chestiile astea, e totuși bine să vezi că problema nu e la cel care îi dai hate și problema vine din tine de cele mai multe ori. Tu nu-mi dai mie hate, tu de fapt nu ești împăcat cu tine în ceea ce înseamnă ce ai făcut, asta e ideea. Și dacă cineva zice ceva de tine, nu știu, că tu zici ceva de mine și pe mine eu mă stresez pe chestia respectivă, înseamnă că e un adevăr în treaba respectivă, da? Dacă tu zici, bă, ești prost și eu zic, aoleu, ce ai făcut, m-ai făcut prost, înseamnă că eu poate cred că sunt prost, știi ce zic? Asta e ideea. Dar n-am nimic cu haterii, am zis, îi iubesc și cred că fiecare dintre noi avem perioade mai negre în viață, sperăm să trecem prin ele împreună. Bun. Bun.
Și dacă vine bull market-ul și ar coincide în totală pierdere de timp din 2021, timp pierdut și bani aruncați în vânt. Eu nu o văd neapărat așa. Eu când am început să tranzacționez am pierdut bani câțiva ani la rând. Pentru mine nu au fost am pierdut și nici bani pierduți, au fost lecții destul de importante pe care le-am învățat la nivel cum să investesc, la nivel de risk management, la nivel de multe alte lucruri. Dacă iei lucrurile alea bune și continui, eu zic că sunt șanse foarte bune să mergi mai departe. Dacă te-au afectat atât de tare, atunci, asta îți fac piețele financiare câteodată. Dar, din nou, n-ar trebui să renunți. Bun. Nea Daniel a revenit pasiv din Patreon. Dacă face bani din cripto, e un bonus, doar gargară. Eu înțeleg că e un hate acolo, dar n-am zis niciodată că ești obligat să te abonezi nicăieri. Conținutul este gratis aici. Intri, după cum observi, mai vii, mai și înjuri, mai iei și lucruri bune de la Ionuță. Dacă ies, nu zici nimic, dacă nu ies, vii și înjuri. Din punctul meu de vedere, nu e o problemă ca în Patreon să monetizez orice, pentru că în final este o muncă pe care o fac aici. Dacă vrei să te abonezi la Patreon, te abonezi, dacă nu vrei, nu te abonezi, ok, la Patreon. Trăiesc foarte bine oricum, adică stai fără grijă. Stai fără grijă că dacă YouTube-ul dă faliment și mâine nu mai sunt pe YouTube sau astea, stau foarte bine. De ce? Am licență în economie, am masterat în geopolitică, am lucrat la N companii multinaționale și pot să fac bani din orice dacă vreau. Adică nu e o problemă asta, înțelegi ce vreau să zic? Deci eu înțeleg de unde vine și asta e o frustrare. Unii cred că, nu știu, dacă ai patron sau dacă dai o chestie oamenilor în general, e ușor. E ușor, știi, eu trezesc dimineața, fac patron, bam, stau, nu se întâmplă nimic, bam, în orice faci este stres. Că investești, că faci trading, că ai o comunitate, că ai patron, că intri pe YouTube și te înjură lumea sau o dai în baltă câteodată și mai te înjură ăla. Păi e greu. Cine n-a făcut asta nu înțelege, îți dai seama și înțeleg ideea din spate. Dar nu stai fără grijă că dacă toate astea se duc la zero tot, o să fiu foarte, foarte ok. În orice situație, deoarece creierul. Pe ăsta nu poate să mi-l ia decât viața. Atât. Atâta timp cât îl am, mă descurc în orice situație și fac bani din orice situație. Când ai calitate, faci bani oriunde. Când ai, nu faci. Asta e adevărul, destul de clar. Dacă să ajungi la calitate, trebuie să faci un efort. Nu înțeleg de unde hate-ul. Ai Patreon, ai nu știu. Bă, de unde e hate-ul? Dacă oamenii vor să susțină ceea ce faci, se abonează. Dacă vor să învețe mai mult, se abonează. Dacă vor să facă parte dintr-o comunitate, se abonează. Dacă nu, se abonează, pleacă, intră, ies. Adică, care este problema? Adică oamenii vin, trag la răspundere, bă, tu câștigi de acolo, tu câștigi de acolo, tu câștigi de acolo. De parcă se întâmplă așa câștigul, știi, fără niciun fel de nimic. Vin, mă cheamă Daniel Niță și gata. S-au făcut, bani. Bun. Deci da, înțeleg, dar nu știu, tot chestia pe care ai zis-o nu vine pentru mine. Pe mine nu mă deranjează și ți-am mai zis, chiar nu mă deranjează, poți să zici ce vrei. Știu cine sunt, știu până ce am trecut, știu calitatea pe care o am, adică n-am frică de nimic, înțelegi? Bun. Live-ul de vineri va fi gratis pe YouTube. Absolut, gratis pe YouTube pentru toată lumea. Așa asta e chestia. Mulți din România s-au învățat, pentru că eu am dat mare parte din conținutul pe care îl fac este gratuit și s-au învățat să fie totul gratuit din punctul ăsta de vedere. Pentru că fac live-uri de 3 ore, vorbim despre toate subiectele. Sunt pe Twitter, dau cele mai bune informații pe care le dețin eu sau cele mai bune analize pe care le dețin eu. Știți că în alte locuri nu este așa. Oamenii nu spun cât au în portofoliu, nu spun ce dețin, nu spun ce trade-uri au. Vino în comunitate ca să vezi ce trade-uri am. Nu zic, ăia pe live, am shortat petrolul la zona aia. Sau nu zic, nu-și asumă că au luat direcția respectivă. Din nou, toți s-au învățat ca totul să li se cuvină. Asta e chestia. Totul li se cuvine, Deci totul vi se cuvine, nu? Și nu vorbesc cu voi, vorbesc cu cei care nu înțeleg efortul. Că știu că marea majoritate înțelegeți absolut eforturile care se fac pentru asta, inclusiv live-urile astea. Vino și fă tu, ok? Vino și fă tu. Îmi zicea unul azi, ce chicios arată site-ul. Fă tu unul mai bun. Vino și fă tu unul mai bun, ok? Bun. Dar asta e.
Da, nu e o problemă. Calitate am, dacă se duc toate la zero, tot o să trăiesc ok. Adică nici nu vreau să fiu cel mai bogat de pe planetă. Nu am nevoie de asta, am nevoie de liniște, am nevoie să fac ce-mi place, asta. Nimic altceva. Bun. Eu am numele complet. Uite, cineva are numele complet. Poți să dea hate cu numele complet. Dacă mâine se duce naiba YouTube-ul, cumperi FCSB-ul de la Gigi. Bun, da. Ți-am mai dat o dată cu hate când ai dat în Bolojan. Mi se pare că preiei un pic narrative. Nu prea au narrative. Eu zic lucrurile pe care le cred. Și am avut dreptate cu Bolojan, pentru că n-a tăiat de unde trebuie și a urcat taxele, ceea ce e o prostie. Ok? Este o mare, mare prostie. Bun. Dar din nou, dacă vreți să faceți parte din comunitate, vă puteți abona la YouTube, vă puteți abona la Patreon, găsiți acolo mii de videouri, mii de chestii și multe lucruri pe care le fac în fiecare zi sau nu și puteți privi live-urile de acasă, mâncând, făcând ce vreți voi și singurul lucru pe care îl dați este timpul. Atât tot. Bun. Bun, știu că te pricep bine la politică, eu sunt absolvent de SNSPA. Mă pricep decent, nu sunt cel mai bun eu pe politică pentru că nu ăsta fac. Îmi plac piețele financiare mai mult și discuțiile financiare. Mai puțin politica, dar îmi place să vorbim și despre lucrurile astea pentru că îți impactează viața de zi cu zi. Bun, a zis bine de Bolojan, da, dar asta zic, nu contează, știți câți m-au înjurat la alegeri, deci na. E greu câteodată să deschizi ochii oamenilor în ceea ce privește cum ar trebui să gândească cu creierul lor. Eu niciodată nu le-am zis să gândească într-o direcție sau alta, nici măcar în piețele financiare, le-am zis întotdeauna să gândească cu ochii, urechile și creierul lor, pentru că așa înveți. Altfel nu înveți. Dacă te duci după o direcție sau după alta, n-ai cum să înveți. Bun. Consum prea multă energie să le explici haterilor? Nu consum niciun fel de energie, e pur și simplu o întrebare pe care am văzut-o. Dacă am văzut-o, o zic aici că nu e niciun fel de problemă. Am pierdut banii din PNR, cei 770 de milioane anunțat acum. Da, nu sunt șocat. Nu sunt șocat absolut deloc. Adevărul e că Daniel prima dată ne-a dat și apoi a monetizat. Păi am început în 2018, am monetizat în 2021. Deci 3 ani n-am monetizat absolut nimic. Ok? În ceea ce înseamnă YouTube sau în ceea ce înseamnă absolut nimic din perspectiva asta. Plus, dacă eram o persoană care nu-i păsa absolut deloc, nu se întâmplau live-urile astea de 3 ore vreodată în ceea ce înseamnă YouTube. Pentru că nu crești în felul ăsta sau dacă voiam să-mi atrag oameni sau chestii de genul ăsta, eram super agresiv în ceea ce înseamnă promovările în zonele respective. Nu sunt agresiv în ceea ce înseamnă asta. Cred că n-ați văzut de la mine pe Twitter o postare, haideți pe Patreon de Nu sunt agresiv. Dacă vreți să faceți asta, o faceți că vreți și faceți pentru a ajuta conținutul și pentru a învăța și pentru a face parte din comunitate, zic eu, destul de așezată, cu o experiență destul de mare în piețele financiare și, desigur, cu mine în spate, că ea nu merge singură din punctul ăsta de vedere. Dar nu, fac toate eforturile pe care le pot face și plus banii pe care îi câștig din treaba asta îi pun și în alte lucruri. Adică site-ul ăla nu merge gratis. Asta ca să înțeleagă, în niciun caz. Faptul că sunt oameni care lucrează la el, faptul că am și alți oameni care lucrează pentru mine. Sunt chestii pe care oamenii nu înțeleg de obicei. Cine n-a făcut business nu înțelege oricum niciodată. Nu înțelege ce înseamnă să ai o companie, 2, 3 sau... Nu înțeleg multe. Nu înțeleg riscurile care vin odată ce faci conținut. Mai dă unul în judecată, mai aia. Ei, cred că e tot așa, lapte și miere. Daniel Niță, lapte și miere și stă și face bani și ei nu fac bani. Asta e ideea. Nu e adevărat. Bun. Ai avut dreptate, Daniele. E irelevant că am avut dreptate. Nu ne-a ajutat cu nimic că am avut dreptate în legătură cu Bolojan. Chiar s-a luat. Nu s-a dat. Înțelegi ce vreau să zic? Sau că am avut în legătură cu alegerile sau... Nu ne-a ajutat cu nimic în mare parte. Singurul lucru care ne-a ajutat că am avut eu dreptate e că poate unii mai încep să gândească și să privească politica și geopolitica diferit. Atât tot. Ok. Bun. Mai departe.
Tu chiar crezi că România, mai citesc comentarii imediat, o oră 42 de minute, mai avem un pic, intrăm în analiza pe Nvidia imediat. Când cade dominanța BTC? Când vrea ea, dar cele mai mari șanse sunt anul viitor să cadă mai adânc. Bun, tu chiar crezi că România mai are șanse să treacă pe o narrativă bună? Da. Dar am mai explicat. E o problemă că România n-a avut niciun reset și nouă ne e frică de reset. Ne e frică, niciodată. Din 1989, când am avut ultimul reset, noi n-am avut niciun reset până acum. Niciunul. Am mers cu aceiași oameni, mai mult sau mai puțin, că schimbă fața, da, în final ei sunt aceiași, aceleași structuri, aceleași sisteme, n-am avut niciodată un șoc care să trezească țara. N-a fost niciun șoc real. Toate șocurile au fost construite. N-a fost unul real să dezghețe un pic lucrurile, să vină cu altă idee, cu un alt suflu, cu altă perspectivă, cu altă direcție, cu alți oameni. N-am avut. Polonezii au avut vreo două, ungurii au avut tot vreo două. Ok, apropo, am fost în Ungaria, dacă vreți vă povestesc ce-i pe acolo. Dacă n-ați mai fost, am și poză, am fost la New York Cafe în Budapesta, excelent, mi-a plăcut și mi-a plăcut Budapesta, imediat vă zic, prima dată când am mers în Ungaria. Dar revenind, n-am avut nici ungurii au avut, polonezii au avut, bulgarii au avut, cam toți de pe lângă noi, cehii, cam toți au avut un șoc la nivel de schimbare a structurilor. În România nu. Au rămas aceiași, au rămas copiii, au rămas ăia în structuri, același lucru, aceeași dinamică, același furt, ok. Până când nu vom avea un reset și va fi dur la un moment dat, exact ca economia Statelor Unite, așa, nu se va schimba. Dar după se va schimba. Deoarece atunci poți să vii cu suflul nou, cu oameni noi, cu alte perspective și cu alte încercări. Deoarece noi suntem pe același lucru, bătrânesc, că vorbești de economie, că vorbești de politică, tot același lucru bătrânești cu frică, cu alte chestii care s-au înfieipat în sufletul nostru din trecut, din comunism, din alte zone. Dar cred că vine și momentul ăla pentru România. Eu zic că este inevitabil, având în vedere ce gaură au lăsat politicienii. Cred că e inevitabil și economic, cred că e inevitabil și politic pentru o schimbare. Va fi grea? Absolut, va fi grea. Va fi necesară? Absolut, va fi necesară pentru a putea merge înainte. De obicei, când treci prin perioade grele, vin unii pe care crezi că vor scoate, nu fac nici ăia, atunci oamenii cumva încearcă să vină la o altă idee și să încerce alte lucruri. Ok? Și de-abia atunci poți să construiești ceva care să dureze. Ok? Bun. CG este aceeași mizerie comunistă. Nu știu dacă sunt de acord cu asta, dar e din acele structuri, dacă mă întreb pe mine. Acum nu știu sigur, nu mă trageți la răspundere cu asta, dar v-am explicat. E din acele structuri vechi. Din altă parte, într-o parte sunt mai multe fâșii în structurile românești. Le-am mai explicat atunci la alegeri, nu mai vreau să le repet, că stăm aici și ne pierdem timpul degeaba, ok? Bun. Dar la nivel extern poate el ar fi arătat mai bine ca președinte la extern. La intern sunt convins că nu, dar la extern ar fi arătat mai bine ca și prezență decât probabil ce vedem acum ca prezență la nivel extern. Bun. Din simplu fapt că mai înțelege geopolitică. Atât, că mai zice el alte chestii ezoterice, dar măcar omul înțelege niște geopolitică. Cred că ar trebui să fie măcar un must, știi, că dacă ajungi președinte să înțelegi niște geopolitică, adică măcar de bază. Să înțelegi ceva, știi, din geopolitică, mai mult decât la nivel micro. Bun, resetul va veni când nu se va mai putea ține în frâu situația economică. Da, dar nu-i departe. Trebuia să dăm faliment de mult, dar împrumutăm copiilor. Asta e. Am fost încheiem cu asta, cred. Am fost în Ungaria. Am fost în Budapesta. Mi-a plăcut. E peste București. Asta e destul de clar. Budapesta, că a fost Imperiul Habsburgic, austro-ungar. A fost Imperiul austro-ungar și se vede asta. Austriecii au construit mult acolo, mare parte din infrastructură, erau copilul lor mic, austriecilor, pe urmă le-a dat o mână și s-au și unit, să zicem așa, în acest imperiu.
dar se poate vedea că este fost imperiu plus ei și-au dat seama că poate să facă ceva dacă au un râu, iau Dunărea care trece prin Budapesta și au dat seama că ar trebui să construiască în jurul râului. La noi, cred că cea mai mare chestie pe care o am eu în legătură cu București e că, ok, înțeleg că Dâmbovița e mai mică, absolut, decât Dunărea care trece prin Budapesta. Bă, dar noi nici acea mică chestiuță pe care o avem Dâmbovița n-am știut să o fructificăm la adevărata lui valoare. Nu poți să pui câteva chestii pe lângă, ai doar în anumite regiuni puțin de tot. Să faci cumva structura în jurul Dâmboviței. Nu știu, să nu mai ai mașini care trec pe acolo, habar n-am. Să reconstruiești un pic designul, cum arată zona respectivă, deoarece toate capitalele importante, dacă ați mai trecut prin ele de pe lângă noi, toate construiesc în jurul unui râu. Și unii zic că e mic. Păi veniți în Amsterdam să vedeți dacă e mic. Că au numai canale. Și pe canalele alea merg bărci. Merg gondole, merg, au turism, te duce, te plimbă cu vaporul, îți zice istoria, lucutărească, lucutăric. Nu orice te plimbă. Nu există nici vaporaș, nu există nici barcă. Deci să mă duc cu vâsla pe Dâmbovița. Dau la vâsle, îmi pun eu barcă. Nu există nimic. Înțelegi? Dar din nou, ăștia era să cad aici. Cred că m-a înjurat când am zis că Budapesta e peste București. Este, dar au și o istorie care le permite să fie din punctul ăsta de vedere. Fost Imperiul Austro-Ungar. Așa, și ajutați foarte mult de nemți. Așa. Dar restul țării, ca să încheiem treaba asta, restul țării este execrabilă. Din punctul meu de vedere e mai rău decât în România. Am mers un pic cu mașina într-o direcție, nu a mea personală, dar erau gropi peste tot. Băi, deci gropi peste tot. Gropi, cum vezi, nu știu, la sat. Așa făcea. Zic, băi, așa ceva, de ce au pus toți banii, cred, au pus toți banii în Budapesta. În restul țării e vai și amar. Ce mai e așa plăcut e zona aia, Balaton. Am ajuns și pe acolo, în Balaton, e cât de cât mai ok. Dar în rest, nimic. Absolut nimic. La cultură, slabi. La ce cultură au avut ei acum, slabi. Nimic în ceea ce privește cultura, adică Bucureștiul mi se pare mai pe cultură și România, în general, nu București, România. Că Bucureștiul e așa. Dar România mi se pare mai pe cultură mult mai bună și pe infrastructura din afara Bucureștiului mai bine. Doar Budapesta arată bine. E împărțit în Buda și Peșta. Budă. E împărțit în Budă. Bun. Cum nu a reușit București să fructifice Dâmbovița? Au făcut o pupela de gunoi care zac pe fundul ei. Da. Asta zic. Cum? Așa ceva. Bă, pune o bărcuță, pune o chestie, să mă dau și eu, să văd prețul la ETH din barcă, din Dâmbovița. Se poate? Nu se poate, că nu există așa ceva. Nu există. Măcar pe acolo, pe unde trece. Mirabela se duce pe la vecinul cel mic Zelenski în timp ce concubinul se străduiește prin teritoriu să facă față. Da, prima doamnă, după cum ați văzut. Bun. Ce cuvânt a găsit? Că nu mai țin minte. A găsit un cuvânt ăsta. Nu știu, dacă stăteam în deck să-l caut, nu cred că îl găseam. Dârzenie, mă. Deci dârzenie. Îți dai seama, când auzi dârzenie lângă cuvinte englezești, că a vorbit în engleză și pe urmă zici dârzenie și apoi o dai pe engleză, sună ciudat dacă mă întreb pe mine, nu știu. Am râs un pic. Dar pe de altă parte e o prezență mai plăcută, zic eu, decât Nicușor Dan. Cel puțin așa mi-a dat mie impresia. Nu era Mirabela. Dar cuvântul ăla dârzenie, nu știu de unde l-a găsit, știi, dacă mă uitam în Dex, vedeam la dârzenie, bă, alt cuvânt nu găsea, știi ce zic, decât dârzenie. Bun. Nu vrei să te întorci în România? O să fiu în România în curând. La mă întoarce să stau în România, nu știu dacă asta se va întâmpla, nu e exclus în niciun caz. Aș vrea desigur România să prospere. Pescuiești, mă duc cu cei din cripto la pește, cel mai probabil când o să fiu în România în următoarele săptămâni. N-am mai pescuit de mult. Pe mine taică m-a învățat, el era foarte
foarte cu peștele îi plăcea să facă asta și m-am învățat de mic cum să leg un nod pescăresc, cum să-mi fac o undiță din trestie, toate alea le știu. Și îmi place, dar nu prea am timp. Îmi place. La lansetă nu mi-a plăcut niciodată să pescuiesc, sincer. Mi se pare cât boring. Mi se pare mai interesant la undiță, să simți așa la undiță îmi simt diferit față de lansetă. Și desigur când eram mai mic nu-mi permiteam neapărat lansetă și aveam pripon pentru cei care știu. La pripon e mai interesant, pui un de la pui un cubuleț de la rotund, cubuleț rotund, v-a plăcut asta? De pământ și când sare, bam! Bun, am mers în trecut, n-am mai fost de mulți ani de zile, dar mă duc acum, da? Nu cred că mă duc neapărat pentru pește. Bun. În România e foarte bine, am fost săptămâna asta în Tanzania, să vedeți acolo sărăcie, asta clar, da, România e ok în Uniunea Europeană. Bun. Există gondole, asta zicea, există Ramona, există gondole? Eu nu le-am văzut, există? De asta ziceai? Uite că s-a apucat domnul Cicu, te poți plimba cu caiac, cu terase, unde? Unde? Uite că mă duc. Eu n-am văzut până acum, deci dacă e așa ceva, jos pălăria. Că am zis de jos pălăria dacă există. Nu cu Baladania Bonapsa cu fiindcă Budapesta este mai mică. Da, am zis mai devreme și din Imperiu, dar arată mai bine. Adică arată mai bine, vibe-ul e mai interesant, aș zice. Dar asta numai până în centru și un pic până zona aia, până zonele mai de lateral nu e chiar așa wow. Bun. Da, știu că Germania a investit, plus că e fost imperiu, nu? Austro-ungar. Analizăm imediat, trecem la treabă. Avem aici raportarea pe Nvidia. Pe Nvidia să fie invidie. Asta zic imediat. Pe Nvidia să fie invidie pentru toată lumea. Că așa e Nvidia mare, mai ales în online. Nvidia mare facem și Nvidia imediat. Bun, asta că se mai întâmplă ceva, mai dau ăștia Putin to escalate Ukraine war. Putem vorbi și despre asta și despre ce cred eu că s-a întâmplat. S-a dus acest director de la CIA, știu că toată lumea e stresat, atacă Putin România! Erau așa de astea de la promptărițele de la TV, atacă Putin! Atacă domnilor, atacă Putin! Putin nu poate să atace Ucraina. Bun. Eu am văzut câțiva cu waterboard. Da, dar e ceva organizat? Asta zic. Și trebuie să curețe un pic Dâmbovița aia care arată. Bun, hai să vedem. Deci raportarea financiară pe Nvidia în vreo oră. Cam așa stăm aici, o analizăm imediat. Am făcut și analiză mai devreme, apropo. Chemați-vă prietenii, chemați-vă amantele, iubitele, soțiile, ce mai aveți, câinele, că începem aici analiza. Bun. Deci, așa o să fie și pulsul pieței, cam în aceeași idee o să avem analize în pulsul pieței, desigur o să le explic și eu că nu vă vorbesc doar după acest lucru pe care îl vedeți aici, această prezentare, dar e bine de avut ceva de genul acesta și așa o să fie și episoadele din pulsul pieței destul de structurate, ok? Bun, deci raportarea Nvidia aici, se poate vedea că Nvidia în momentul de față de fapt era când am făcut această prezentare, era pe la 210, era în corecție, acum vom vedea imediat, ia să ne uităm la Nvidia, să vedem aici ce se întâmplă, e un moment important mai ales pentru Nasdaq și Tech, tot la 210, deci a rămas în aceeași idee, da, aici. Bun, acum nu contează cât a vândut, contează cât promite. Ce înseamnă asta? Nu contează neapărat care este consensul pe venit pe care îl vedeți aici la 92,1 miliarde, atât de mult. Contează desigur dacă ratează, dar nu cred că îl ratează. Contează mai mult ghidajul, ok? Ghidajul și imediat o să vorbim despre asta. Ce înseamnă acest ghidaj, ok? Acum, o mișcare implicită se poate vedea că e așteptată de plus 5, a zice eu, între 5 și 7% pe această raportare. Putem să vedem capitalizarea e de 5 trilioane de la 1 ianuarie, adică de la anul ăsta, e pe plus, deci dacă ai fi luat pe 1 ianuarie Nvidia, erai pe plus și anul ăsta, față de maximul de acum 52 de săptămâni, totuși e pe minus, n-am mai făcut all time high, minus 11,2.
PE forward ratio, adică prețul împărțit la profitul estimat, că asta este, da, învățăm chestii, e 23x. Știm că la SpaceX era 100, ceva de genul ăsta. Continuare nu e chiar rea, nu e chiar rea la nivel de, zicem, ce ai putea vedea de la ea în viitor. Bun, 164 a fost cel mai mic preț și cel mai mare 236. Cifra pe trimestru încheiat e strâns aproximată de piață. Consensul stă la doar 1,3% peste ghidajul companiei. Prețul de mâine îl fac ghidajul pentru octombrie. Ok, marge și calendarul Rubin. O să vorbim și despre calendarul Rubin. Ce este acest calendar Rubin? Este noua placă, noul chip pe care cei de la Nvidia vor să-l aducă pe piață. Ok. Și asta va fi important pentru această raportare. Vom vedea dacă există o dată pentru acest nou chip Rubin sau nu. Comunicatul vine la ora 23:20, ora României. Conferința o să fie și o conferință pe care o veți vedea poate pe YouTube sau pe site-ul Nvidia, în care vorbește Huang aici la ora 00. Știți că și la Tesla vorbea Elon. Mișcarea implicită, cum ziceam, 5,4%, cât crede piața prin prețul opțiunilor că se va mișca acțiunea mâine. Cifrele de bifat la 23. Hai să vedem. Venitul total, după cum am mai zis aici, undeva la 91,2. Cred că va lovi? Da. Cred că va lovi aici. Important mai e și data centers. De ce este atât de important acest data center și veniturile din data center? Pentru că chipurile și serverele de AI reprezintă 87% din business-ul Nvidia. Deci, ca să vă fie clar, de aici vine această capitalizare. Înainte ca Nvidia să fie pe inteligență artificială, n-avea 87% din cât are în momentul de față. Okay? Și de-aia nici acțiunea nu urca, pentru că n-avea de ce. Da. Bun. Acum, interval de estimări între 83 și 91, iar ce că orice peste 91 e ok, dar nu asta va mișca în niciun caz prețul, vă zic și direcția mea pe care o văd. Anul trecut, undeva la 41 a fost, deci o urcare destul de mare, peste 100% aici. Bun. EPS-ul ajustat. Ce înseamnă acest EPS ajustat? Profitul net împărțit la numărul de acțiuni în dolari. 2,09. Ăsta este. Cred că îl va lovi. Da, e posibil să vedem, vedeți pragul meu aici, undeva peste 2,15. Cred că îl vom vedea destul de bine. Acum, aici se joacă. Ok? Deci aici se joacă. Ținem ochii pe asta. Marja brută. Băi, și uite-te ce marjă are aici. Deci are marjă brută și așteptarea e de 75%. Ce înseamnă marja brută? Înseamnă cât rămâne din fiecare $100 vânduți după costul de producție. Ok? Și le rămâne 75%. Adică e mult. De exemplu, Tesla are vreo 18, 20, cred că 25 pe acolo, în zona respectivă. Ăștia au 75%. De-aia e și capitalizarea unde e. Nu e degeaba, ok, capitalizarea aici. Asta va mișca piața și va mai mișca ghidajul pe Q3. Raportarea acum e pe trimestru 2. Acum noi ne uităm la un ghidaj, adică cum văd ăștia raportările pe următorul trimestru, pe octombrie. Da? Venitul pe care compania îl promite pentru trimestrul următor, important. Numărul care mișcă prețul. Okay? Deci nu mișcă neapărat, bine, dacă nu lovește s-ar putea, dar eu zic că sunt șanse bune aici de a lovi. Iar ghidajul e la 103,8 aici, deci asta vrem să vedem, 103,8 miliarde, da? Deci îți dai seama, e în creștere de la trimestru la trimestru, la un moment dat o să ai o ratare, da? Dar asta vrei să vezi, 103, orice sub 103 va fi interpretat bearish aici. Pragul meu bun pentru o raportare bună ar fi 108. Anul trecut, de exemplu, a avut 57 și acum piața așteaptă dublu față de anul trecut. Imaginează-ți. Bun. Ghidajul Q3, linia de plutire. Ghidajul e venitul pe care compania îl promite pentru trimestrul următor. Am mai zis că arată la ce reacționează piața și putem să vedem aici. Da? Prima inflexiune a ciclului sub 100. Curba de CAPEX se rupe, reacție violentă dacă îl vezi sub 100. 100-103 sub așteptări.
Da? Bit pe Q2 irelevant, se vinde pe titlu, apoi caută sprijin, 103 în consens, exact pe linie, confirmă, dar nu ridică ștacheta și aici cred că vedem corecție, dar vă zic la final. 105, 108, bit sănătos, aici da, cel mai probabil vei avea o reacție pozitivă, dar nu știu dacă vedem 108. Minimul cerut de stradă ca să nu se vândă această știre și semnal cu adevărat bullish ar fi peste 108 aici, da? Bun, ce ne spun băncile? Morgan Stanley, încă un beat and race pe Blackwell. Blackwell este chipul pe care îl folosesc în momentul de față cei de la Nvidia, ok? Deci asta îl folosesc și apoi vor să mai aducă unul nou, vorbim un pic mai târziu. Dar catalizorul real cere claritate pe cota de piață și pe marjă. Iar BOFA, evaluarea atractivă, așa, ar fi mai atractivă sub 200, cere transparență pe angajamentele din afara bilanțului. Bit de calitate versus bit de titlu, adică lovește, da, lovește ca lumea sau lovește doar în titlu. E o diferență aici când te uiți la titlurile astea și e important, da, l-am și adăugat aici, ok? Bun. La calitate ai ghidaj peste consens, nu doar trimestrul raportat, ștacheta următoare urcă. Doar titlul ghidaj în linie aici, deci na, dacă e doar titlul ăsta ghidaj în linie, nu e extraordinar. Dacă e ghidaj peste consens, excelent. Marja se ține sau urcă, din nou, foarte bine pe calitate. Marja alunecă, din nou, doar un titlu și aici înseamnă că e grav. Data center peste 87 de miliarde, creanțe și stocuri în sal, din nou rău. Rubin cu calendar clar, adică să știm când vine aici, când vine următorul chip, da? Și finanțări circulare, cererea susținută cu banii proprii al Nvidia. Din nou rău. Okay? Bun. Ce e deja în preț? Aici putem să dăm intervalul prețului de opțiuni pentru mâine, undeva dau între 198 și 221 la nivel de opțiuni, cu o mediană la 210 aici, mișcarea medie reală după raport ar fi de 7,4. Ceea ce e interesant aici că ziua următoare medie din ultimele 4 trimestre e minus 2,79 și cumulat pe 2 zile, adică de 2 zile până vineri, e minus 5,31. Asta e media de la ultimele 4 trimestre. Deci probabilitatea e să scadă dacă te uiți aici, dacă te uiți pe ultimele 4, la nivel de probabilitate. Ok. Imediat vorbim și despre nivelul de urmărit. Traiectoria veniturilor trimestriale, v-am zis, e doar în creștere, se poate vedea de aici, asta e nebunesc din Q1 2026, doar în creștere și putem să observăm aici, da, care e diseară, e undeva la 92,1, iar ghidajul e undeva la 103, ok? Undeva la 103,8 și putem să vedem dacă astea două vin în linie sau nu, ok? Bun, motorul este data center, e destul de clar, deci cam tot venitul Nvidia e în data center aici și desigur dacă cumpără aceste companii mari, Microsoft și toate cele acestei chipuri, da? 85,7 aici miliarde, 87 din venitul total este aici, de aia toată lumea se uită la data center, nu se uită neapărat la dacă a lovit sau nu, se uită mai mult de unde vin bani. Asta e mai important, din nou, tranziția de generație. Blackwell și Rubin sunt generații de chipuri AI. Blackwell se vinde acum, Rubin urmează, după cum putem să observăm aici. Da? Blackwell 86,4, 135,7, venitul anual estimat miliarde. Da? Deci asta îți dă venitul momentan aici. Vera Rubin, întrebarea este când începe să contribuie și ce face cu marja. Două generații suprapuse fac ghidajul greu de modelat. Asta e o întrebare foarte bună și vedem răspunsul dacă ne-l dă la conferința de presă de la 12. Nu o să mai stăm, oricum nu putem da aia. Da? Deci din nou ne uităm aici dacă Rubinul are un termen când se va lista și putem vedea la Blackwell ce s-a mai întâmplat, deoarece ăsta e chipul AI care momentan se folosește, Blackwell. Da? Bun. Și mai e China, detaliu pe care îl ratează mulți și n-am mai vorbit data trecută la aceste raportări. China, da? China aici este important. Ghidajul de 91 de miliarde exclude complet veniturile de compute data center din China sau nu? Deoarece în raportările celelalte le-a exclus. Revine puternic Nvidia în China sau nu? De verificat dacă ghidajul Q3 păstrează aceeași excludere. Dacă îl include, cifra nu e comparabil. Corect.
Acum, concurența e și ea importantă. Ați văzut că AMD-ul vine din spate puternic, 5,7% cotă, cu câteva plăci aici. Intel, Gaudi și Crescent Island și Guda. Da, se poate vedea. Deci ai câțiva concurenți aici care au performat destul de bine. De-aia și Nvidia nu prea a performat. Cumva se simte un pic concurență aici în ceea ce înseamnă Nvidia. 5 lucruri de ascultat în conferință. Dacă vreți să ascultați conferința pe site-ul Nvidia, marja brută și costul memoriei, aici ascultă gross margin for the full year, calendarul Vera Rubin, după cum vă ziceam, Rubin Ramp, second half, dacă se pune pe piață, China rămâne zero în ghidaj sau nu, e important, orice include schimbă baza de comparație, orice licență nouă e opțiune gratuită, ascultă excludes China license or not, angajamente de finanțare, OpenAI până la 3 miliarde în energy, garanții în afara bilanțului, cerere reală sau cerere finanțată de vânzător. Ascultă commitments of balance sheet, ok? Dacă ăștia mai cumpără sau nu mai cumpără, ok? Vizibilitatea cererii, CAPEX-ul și backlog-ul cât din anul viitor e deja vândut, ok? Mai ales la CAPEX. Aici știți că piața a reacționat foarte nociv, mai ales la celelalte raportări pe companiile mari, la ce cheltuieli sunt, ok? Bun. 3 scenarii aici și vă zic și ce cred eu. Accelerare 25%, adică o creștere, ghidaj Q3 peste 108, marjă 75 sau peste, Rubin cu calendar clar. Asta ar fi perfect. Reacția ar fi peste 220 tranzacționare mâine și extensie spre 230. Nu cred că vom vedea asta, ok? Confirmare 50% imediat, vă zic dacă asta sau inflexiune, bit modest pe Q2, ghidaj 103-106, marjă în linie, start inițial, apoi vânzare pe veste aici, inflexiune 25%, ghidaj sub 303 sau marjă sub 74,5, comentarii vagi pe Rubin și aici ai duce 188-202. Acum, părerea mea, ce cred că o să vedem? Cred că vedem confirmare, nu accelerare și prețul spre 206 sau sub. Asta cred că vedem. Mai repede înclin sub aici, regiunea asta. De ce? Bitul e deja plătit, consensul stă la doar 1,3% peste ghidajul companiei, când toată lumea așteaptă un bit, bitul nu mai este o surpriză. Deci problema mare a Nvidiei e că așteptările sunt mari, chiar dacă lovește raportările financiare, chiar dacă lucrurile arată bine, trebuie să arate extrem de bine ca investitorii să zică da, apăsăm butonul de buy. Asta e problema pe care o are Nvidia. Așteptările sunt la cer, da? Bun. Ghidajul Q3 este în linie. Da, cred că va ieși cât de cât în linie. Cu două generații de chipuri suprapuse, conducerea are motiv să fie prudentă. 103-106 miliarde pe ghidaj, dar nu 108, adică nu aștept 108 în ghidaj. Tiparul ultimul 4 trimestre, fiecare raport bun a fost urmat de scădere, 2,79 în ziua următoare, 5,31. Din nou, probabilitatea este de scădere aici. În ce m-ar face să mă răzgândesc? Sigur, ce v-am zis mai devreme. Dacă vine ghidajul peste 108, marja confirmată la peste 75, date clare pentru Rubin, atunci da. Dar până atunci nu cred și cred că asta va fi direcția, undeva între 200 și 191 ulterior, cu atingere 206 la raportare. Tranzacționez Nvidia acum? Nu. Nu, deoarece n-am aici o claritate în zona asta. Aș vrea să tranzacționez dacă se întoarce mult mai jos, adică undeva la 174 până la 162. Atunci da, m-ar interesa în mare. Am Nvidia în portofoliu? Am și mi-a performat foarte bine. Am intrat când era super jos, dacă țineți minte, înainte să facă split-ul și e, cred că, pe locul 2 în portofoliu la nivel de creștere exponențial. Unde se transmite mișcarea? Deci ce mișcă Nvidia și de ce o analizăm noi aici? Nvidia nu se mișcă singură, astea sunt simbolurile de pe bursă care reacționează. Ai AMD-ul care va reacționa și vom vedea, AVGO-ul, TSM-ul, fabrica, volumul Nvidia se traduce direct în comenzi aici. MU, HBM, aceea scumpire care apasă marja Nvidia, îl umflă peste ei. Microsoft, Amazon, Google, care sunt desigur consumatori, adică cumpărătorii. Comentariul pe CAPEX îl mișcă în ambele sensuri. De asta CAPEX-ul e important aici să vedem ce se întâmplă. Și la nivel de investiții.
Coșul de semiconductor, QQQ și S&P 500 le vom vedea aici mișcările, dar din nou dacă Nvidia vine rău, bine, nu rău, în așteptare, dar corectează, atunci va trage în jos și QQQ și S&P 500 și Nasdaq. Și BTC-ul care desigur nu se închide toată noaptea, de-aia și înclină un pic spre o corecție, barometrul de apetit pentru risc, reacționează în aceeași noapte, vom vedea. Pentru Europa, desigur, te poți uita la ASML, ASM International, Infineon, care deschide la 10:30 dimineața. Aici, golul la deschidere adesea mai mare decât mișcarea Nvidia din After Hours. Bun. În cronologia serii, deci avem 23:20 comunicatul pe România, da, aici va veni, deci în câteva minute se închide și bursa și vom vedea. Conferința cu investitorii, întrebările analiștilor pe la 12:20 dacă vreți să vă uitați și deschiderea Europei, cam asta. Cele 4 bife și le vom bifa în timp real aici, asta e toată prezentarea și dacă v-a plăcut puteți lăsa în comentarii pentru că la aceste raportări vom mai face, ok? Și în acest scenariu va arăta și pulsul pieței, dar nu cu doar Nvidia, ci cu majoritatea piețelor financiare și evenimentelor importante din săptămâna aia, plus analiză tehnică și plus alte lucruri. Bun. Ghidaj Q3, aici 108, peste 108 vrem să vedem. Și ăsta e 4 bife pentru a fi bullish. Okay. Deci noi dăm ghidaj după Q3 peste 108, marja brută peste 75, profitul din data center peste 85 de miliarde și Rubin cu dată, adică să știm exact când vine. Okay? Dacă bifăm măcar 2, eu zic că măcar reacția ar fi cât de cât decentă. Dacă bifăm doar una, atunci reacția o să fie foarte rea. Dacă bifăm 3, atunci reacția poate să fie una bună. Dar v-am zis opinia mea. Analiză făcută de mine, de Daniel Niță, pe 26 august de aici. Ok? Vom vedea, v-am și ideea mea aici, cred că ulterior va corecta prima dată 206 și apoi în zilele viitoare. Vedem cât ar fi un 5% dacă am vedea o medie aici. Aici e un suport. Cât ar fi un 5%? Un 5% te-ar duce la 199, un 3% te-ar duce pe la 203-206 în zonele astea. Cum arată pe ultimele ore, un pic bearish aici pe ultimele ore, cum se poate observa, care te-ar putea duce direcția în regiunea asta de aici. Bun, ce vrei de nou ETF Vanguard care exclude US? N-am fost pe fază să văd exact despre ce este vorba acolo, dar mă voi uita. Nu pot să le știu pe toate. Bun. Bun, dacă v-a plăcut, mai putem face chestii de genul ăsta, cred că putem învăța multe și puteți învăța multe la nivel de cum se analizează o companie și la ce te uiți. Acum, Nvidia este prea cumpărat aici sau e un moment bun? Eu ar zice că reflectă prețul pe care ar trebui să-l aibă, dar un fair value ar fi undeva sub 200 dacă mă întreb pe mine pe Nvidia în momentul de față. Dar nu e departe, nu e încă supra cumpărată. Supra cumpărată va fi undeva, nu știu, peste 300-400 $. Și în continuare e o probabilitate să-mi vezi și Nvidia pe acolo. Dar momentan ai niște chestii negative. Faptul că unele au făcut all-time high, asta n-a mai făcut. Da? De aici, din mai. Deci din mai n-a mai făcut all-time high. E clar că e o problemă aici în ceea ce înseamnă Nvidia. Bun. Cum este făcut raportul? Împreună cu Claude. Okay. Raportul este făcut împreună cu Claude. Eu i-am dat ce vreau să pună și ce dată vreau să pună și cum să le prezinte și l-a făcut cu Claude. Okay. Dar e gândit de mine. Okay? E gândit de mine, adică ce vreau eu să văd în raportul ăsta. Dar e făcut cu Claude. La fel și intro-ul la live tot cu Claude este făcut. Bun. Ce părere ai de noul ETF, am mai zis? Bun, ce părere ai de ICP și știrea că Națiunile Unite adoptă în 5 țări partenere din 157 cloud suveran care rulează direct pe ICP? N-am văzut-o pe asta, cum poate asta afecta prețul? Nu știu dacă îl poate afecta ICP, moneda și ce face proiectul, sunt chestii diferite. Da, hai să ne uităm. Uite așa l-a afectat momentan. L-a afectat rău de tot. Rău. Ai avut aici un pump probabil de asta, nu? Ți-a dus la 2.7. În continuare e bearish graficul ăsta și nu poți să te gândești la bottom încă. Că n-ai o structură. Ultima structură a fost pe care a spart-o. Ca să te gândești la bottom, la ICP, ai nevoie de reluarea zonei de 3 măcar. Măcar 3. I-am 3 suport și atunci putem vorbi că poate să meargă 4-5. Okay? Dar slab. În continuare nu m-aș concentra pe asta.
Bun, am cunoștințe în localitatea Dârza, este lângă Buftea, da. Alt cuvânt nu găsea, asta zic, alt cuvânt nu găsea. Bun, de câteva minute până când se închide bursa, am făcut analiză un pic și pe Bitcoin și pe ETH mai devreme, dar hai să mergem pe danielniță.ro. Faceți cont pe danielniță.ro deoarece lucrez la versiunea 2 și vom avea un tool foarte mișto făcut pe danielniță.ro și toți cei care au cont vor avea free trial, 7 sau 14 zile pentru a testa tool-ul respectiv. Un tool, eu zic, care o să fie genial, dar vedem cât îmi ia până îl pun la punct exact cum vreau eu să fie. Ok. Bun. Dar faceți cont, aveți tot aici în materie de piețe financiare, dacă faceți cont, aveți acces la tot dashboard-ul gratis. Okay. Deci vă logați cu Google, cu ce vreți voi. Dar hai să facem un overview mic pe piață, că știu că vă place. Market cap-ul 0.53 astăzi în scădere, dar o urcare bună spre 2.64. Pare că pe acest bear market am găsit suportul la 2 trilioane. Volumele pe 24 de ore 80-78, minus 23,6%. Aici volumele, din nou, dacă e ceva un pic mai negativ, e faptul că volumele sunt în scădere. Dacă mai sunt super chat-uri și le-am ratat, imediat mai mă uit. Cum mai stăm pe fundamente, scuze că și BMX, sunt șanse de all-time high. Ne uităm imediat. Ok, am văzut, ne uităm imediat pe el. Bun, altcoin market cap-ul minus 1,28, dar ziceam, un pic de red flag sunt faptul că volumele sunt în scădere 26% aici, ok? Da, piața corectează un pic, dar mai multe neutre decât în corecție. Un pic red flag, roșu, da, steag roșu. Dominanța BTC-ului 0,16 azi, da, stagnantă, dominanța ETH bine. Iar paritatea ETH-BTC, bine, din nou, dominanța ETH 1%, paritatea ETH-BTC în urcare, înseamnă că celelalte monede fac bleed în ETH și chiar și Bitcoin, după cum se poate vedea. Bitcoin pe roșu, ETH pe verde, dar nu e ceva de azi de mâine, e de 3 luni de zile și imediat vă arăt. Solana și-a slabă, din nou, Solana probabil o să fie un ETH al ciclului precedent. Mai mult nu văd de la Solana. Hyperliquid din nou bine atât timp cât ține 80 sau măcar 75 decent. Aici la nivel macro 50 e nivel. E ok. Arată bine, poate facem analiză dacă avem timp și pe Hyperliquid. Extreme Grid. Wow! Am stat în frică și frică extremă aproape un an de zile, dacă vă vine să credeți. Aproape un an de zile, deci de fapt, da, nu e un an. Sunt vreo 8 luni, 7-8 luni de zile, din august, septembrie, octombrie anul trecut. În octombrie anul trecut, vreo 8 luni. 8 luni de zile în care am stat în frică extremă. În sfârșit am ieșit mai cumva departe decât aș fi crezut eu, doar ce credeam că facem mutarea asta cu o lună, dacă țineți minte. Okay. Vedem aici Extreme Grid 33 și maximul vedem la 82 în zona asta. Iar nivelul de altcoin ține la 36, nici gând momentan de așa ceva. Mai mult altcoin season e pe ETH și făceam cu o durere mare ar fi doar ETH data asta să performeze. Nici Bitcoin, nici nimic, doar ETH. Ar fi o durere foarte mare pentru că mulți au renunțat la ETH și a fost cea mai urâtă monedă în ciclul precedent. Mai băgăm niște apă înainte să închidă piața bursieră. Bun. S&P 500 7682 007 neutru. Nasdaq cu neutru și el înainte de raportarea pe Nvidia. Nu ne zice mare lucru. Indicele BET corectează, volatilitatea e în scădere, TLT-urile în scădere, yieldurile urcă un pic și SpaceX-ul vedem la 0,98. Un pic pe urcare, ăsta probabil va mai merge în sus, 150 plus. Și am făcut și o rimă. O să ne uităm și individual pe ce face fiecare aici. Avem Jackson Hole-ul. Jackson Hole-ul avem live pentru toată lumea vineri, da? La ora 16:30, cred, ora României pe acolo. Țineți ochii pe YouTube, intrați în Discord, dați-mi follow pe Twitter, pe Instagram și o să-l vedeți. Dobânda asta vom vedea și FOMC-ul mai e. Suntem în zona neutră, pentru prima dată o discrepanță între acțiuni și criptomonede pozitivă. Vă vine să credeți chat? Vă vine să credeți așa ceva sau nu? Nu știu dacă vă vine să credeți așa ceva, dar uite că se întâmplă. Neutru versus grid extrem. Okay. Bun, hai să vedem un overview pe cripto, 3 minute, până când se închid bursele. Așa arată 24 de ore.
Avem STX-ul, avem Pengu minus 7%, care a atins un cent, apropo, da, e rezistență mare la zona respectivă până în un cent 30. ETH-ul, bine, pe verde, cum ziceam, Pump-ul, ăsta are profit, dacă nu știați, e printre puținele care fac profit în cripto. BSV un pic pe plus și cam atât. Ne interesează, ultimele 7 zile, ETH plus 17, Bitcoin plus 14, ultimele 30 de zile, Bitcoin 20%, ETH 26%, ultimele 90 de zile, ultimele 3 luni, Bitcoin 7, ETH 22%. Okay. Destul de bine și cumva teoria mea personală pare că prinde conturi din ce în ce mai mult și dacă te uiți la teoria cu utility, hai să le numărăm. ETH, da, performat cel mai bine, BNB, Ethena, din nou, utility DeFi, avem Link, avem 25%, Lit, care este lighter, este un fel de Hyperliquid, dar pe ETH, DEX, aici Pengu are și el ceva utility, acolo în spate, chiar dacă e un meme, Morpho, din nou, utility destul de mare pe tokenizare, Pump, din nou, utility, Pith, din nou, utility, AAV, din nou, utility, Monad, din nou, utility, ETHF, din nou, utility, Uniswap, din nou, utility. ULD rămâne de văzut aici, am văzut că îl pompează fondul lui Tom Lee. Așa. Tao e o dezamăgire aici, din punctul ăsta de vedere, ce am adăugat în ultima perioadă, un pic de dezamăgire, dar a și ținut bine față de altele. Dar cumva se poate observa Solana, Hyperliquid, se poate vedea ultimele 3 luni de zile unde se duc banii. Aici se duc banii. Okay. Asterul din nou 80 de cenți, sparge, se duce direct la 1.4, dar mai are până acolo. Hai și acțiuni un pic până când se închide bursa și intrăm să vedem. Bun, Nvidia cea pe roșu, Google, Lilly Eli un pic nociv aici, partea de healthcare, Microsoft-ul și cam așa arată, Goldman Sachs, mergem să închidem media bursa. Apple în continuare, excelent, vezi ce înseamnă să n-ai capex ridicat? Oracle-ul destul de bine astăzi. Bun, pe calendarul economic vă arăt mai târziu ca să prindem aici închiderea bursieră, mergem pe Bloomberg și revenim imediat că până se dau ăștia. Până când dau raportările durează. Bloomberg Live. Până când dau raportările la Nvidia durează aici, dar vrem să vedem închiderea bursieră. Ok, vrem să dăm gongul. Gongul și apoi revenim, continuăm analizele. Bun. Zici că Hypercat de la 55. Vom vedea. Depinde foarte mult dacă corectează piața azi mâine. Ar putea vedea 70. Dacă se întâmplă asta. Apă și flotări între timp. Ia, se închide. The deal requires Meta to put new guardrails on its platforms. There you have it, sound of the closing bell at the New York Stock Exchange. As we wrap up trading on this Wednesday, stocks close lower with the S&P 500 index as the numbers settle here, down by 1 point, flat on the day. Another losing day, though, for the S&P. Dow Industrials at the bell, down 112, drop there of 0.2%. NASDAQ lower by 21, drop there of 0.1%. 2-year 4.21%, the 10-year 4.65%. Spot gold down 1.3%, $45.94 the ounce. And West Texas Intermediate crude down 0.6%, $81.89 a barrel. Brent 87.43, slumping today by 1.3%. Briefly, Abercrombie and Fitch shares rocketing higher today by 35.7%. Revenue topped estimates. The retailer also raised its annual earnings guidance. Recapping, S&P down 1 point, drop there of under 0.1%. Nvidia shares ahead of earnings down 1.6%. I'm Charlie Pellet. That is a Bloomberg Business Flash. This is Bloomberg Business Week Daily. Ok, revenim, țin eu aici aproape să văd când raportează, dar ar trebui în 20 de minute. Până când se întâmplă asta, desigur ne vom întoarce aici la chaturi și am văzut că există un super chat, îl facem imediat înainte să ne întoarcem pe danielniță.ro. Bun, imediat. Mă uit să văd dacă îl găsesc, cred că era pe BeamX, nu? În care am și eu ceva din portofoliu. Bun, Ionuț, mersi pentru NOC 50, nu văd că ai lăsat niciun super chat aici. La fel și Dorin, mersi pentru 2 euro. Dorin, din nou, mersi pentru 2 euro, apreciez. Sota Daniel, cum mai stăm pe fundament cu ZK BeamX? Sunt șanse de all-time high. Hai să vedem.
Ambele arată execrabil, dar din punctul meu de vedere sunt spre o zonă care ar putea forma un bottom în sfârșit. Dacă ne uităm la BIM, cam asta este ideea. O să văd ce se întâmplă în momentul când revine spre zonele astea și cât am din portofoliu. Nu mai țin minte pe unde e prețul mediu, probabil prin range-urile astea pe aici. Trebuie să mă uit exact să văd la BIM. Ce îmi place la el sunt volumele care cât de cât există aici spre deosebire de altele. Deci cred că ăsta rămân la aceeași idee, ar putea forma 001000835, un bottom și o urcare în range-ul ăsta și vedem acolo. La nivel de all-time high, dificil, nu e imposibil, dar dificil pentru BIM, trebuie să ai o narativă foarte puternică. La minus 96%, s-au mai văzut de la minus 96% all-time high-uri, nu e ceva wow, dar trebuie să ai lichiditate masivă pentru cripto. Ce îmi place momentan, minim în urcare, un potențial de bottom și o urcare aici. Vine asta și vedem după. Iar la ZK arată la fel, adică e același lucru, la nivel de utility stă foarte bine. La nivel de preț și token stă foarte prost, după cum se poate observa. Arată un pic mai slab decât ZK. Un pic mai slab decât ZK. Măcar pe ăsta l-am în portofoliu de risc. Avem minus 97%, dar totul similar. Aceeași traiectorie până 0049 ar putea să fie un bottom. Ai mai puține volume decât la BIM, dar poate un pic mai constante aici. Vreau să dăm din nou un volum un pic mai mare. Dar layer 2-urile au avut foarte slab, au făcut foarte slab. Dar din nou, cred că asta poți să vezi de la el, spargerea acestei zone și apoi o rulare până 3 cenți. Iar la ARB arată cel mai bine dintre layer 2-uri momentan. Doar ce era ideea dublu subsol și această mutare. Cred că în general, chiar dacă mai testează range-ul ăsta, vei vedea o mutare în 22 de cenți. Okay. Aici pentru arbitru. Bun, ne întoarcem, doar ce vrem să vedem când raportează Nvidia. Ne întoarcem, momentan nimic. Momentan absolut nimic. Bun. Aveți pe Anunță.ro și calendarul economic și calendarul de raportări, adică dacă vreți să găsiți o raportare financiară, cum ar fi Nvidia, o puteți găsi aici, se poate vedea în jur de 92, depinde unde te uiți, 91-92 și EPS-ul 2,09 și CrowdStrike-ul se poate vedea că este astăzi și Salesforce, două interesante de văzut, nu știu dacă ăștia le-au pus și le-au raportat. Nvidia Earnings, toată lumea e pe Nvidia Earnings momentan și vom vedea aici ce și cum în timp real. În timp real și vedem dacă lovim ceva dintre chestiile din dashboard, dacă le vedem. Bun. Ne întoarcem. Aveți și ca raportările puteți căuta, de exemplu Nvidia o puteți căuta aici și o puteți găsi, dar și altele Tesla și altele puteți găsi aici când vine, că n-ai săptămâna curentă, nu e. E de obicei la 3 luni sunt raportările financiare. Bun, și calendarul economic, dar pe calendarul economic am văzut PC-ul care a venit un pic peste ce trebuia să fie. Aici, actual 02, anterior 01 și totuși pe month over month pe iulie cât de cât decent, aș zice. Cât de cât decent în medie. GDP-ul și l-a venit în medie, nu este rău, nu știu dacă mai e ceva, săptămâna asta nu pare, săptămâna viitoare începem, probabil cu anul non-farm payroll și unemployment rate pe 4 și vom vedea după ce se întâmplă pe șomaj, vorbim de sigur mai mult vineri, nu, la final de lună. Vă puteți face și portofoliu aici, plus afla riscul pe care ar trebui să-l ia, uite aici ce s-a întâmplat, ăsta ai pus test, nu vă stresați că e portofoliul meu, eu pus testa cu ceva timp aici, câteva monede, dar a avut un bounce, după cum se poate vedea. Dar îl puteți face, adăuga cripto din top 1000 și stocks din S&P 500, vă mai adăuga și altele pe parcurs, că mai fac rost de bani pentru API-uri. Pulsul pieței, Weekly Brief 29, îl găsiți și pe el aici, la secțiunea de update, găsiți multe lucruri și la secțiunea de știri în timp real, le vom mai discuta aici, de exemplu, SUA acuză China de un atac asupra Fed. Ia uzi, deci SUA acuză China de un atac asupra Fed. Deci hackerii au intrat și au hăcuit Rezerva Federală. Cumva au hăcuit și faptul că au printat 15 trilioane în ultimii 5 ani. Tot chinezii sunt de vină, cel mai probabil chinezii sunt de vină pentru
faptul că s-au pintat 15 trilioane de dolari din 2020 până în 2026 și datoria SUA a ajuns la 40 de trilioane, asta ne spune SUA că dau vina pe chinezi pentru... Bun. Inflația PC vine un pic peste estimări, dar cât de cât decent. Vreți să o discutăm pe asta? Șeful CIA la Moscova? Vreți să o discutăm pe asta? Deci ce cred? Sunt teorii în media în legătură cu de ce a venit așa până pusă în masă cu elicopterul într-o dimineață și a aterizat la Moscova șeful CIA. Teoria 1 e că să-l avertizeze pe Putin să nu atace un membru stat NATO. Ar fi Polonia, ar fi România, ar fi oricine altcineva, nu știu, Lituania, zonele alea, ok? Din zona respectivă. Asta ar fi teoria 1 care e vehiculată în media. Teoria 2 e că vrea să-l avertizeze să nu atace prea puternic Ucraina în perioada viitoare, ok? Teoria 3 e că vrea să facă un deal pentru încheierea războiului și pentru încheierea războiului Rusia-Ucraina. Ok? Asta și desigur teoria mea, în ceea ce înseamnă această mutare pe care o vedem acum, teoria mea este următoarea. Cred că Trump este disperat să facă un deal cu Iranul, iar Rusia susține în continuare Iran. Și probabil de asta. Plus că Besant a anunțat că o instituție financiară importantă va fi amendată grav sau va pune sancțiuni asupra acelei instituții. Nu știm care, nu știm cum, nu știm unde și poate tot intră în acest parametru. Visul lui Trump, desigur, e să încheie în același timp conflictul dintre Ucraina și Rusia și Iran cu Statele Unite. Da? Asta ar vrea în mare înainte de midterm și să ducă prețul petrolului în jos. Asta ar vrea în mare parte, disperat să facă asta. Și cred că asta ar fi cea mai bună teorie ce s-a discutat acolo. Adică Rusia, Ucraina, ce a discutat dar n-a discutat cu Putin, pentru că nu s-a întâlnit cu el, media minte, nu s-a întâlnit șeful CIA cu Putin, așa, și Iran cu Statele Unite. Adică asta ar fi ideea de bază. Aș mai avea încă o teorie, ar fi, și am mai văzut niște știri pe care n-au fost vehiculate prea tare pe media, că Trump își retrage trupe de prin NATO și a retras și din Coreea de Sud, dacă ați observat, și acum își mai retrage și din NATO niște trupe. Din țările baltice, din toată zona asta de aici NATO. Poate i-a zis lui Putin să nu miște ceva, că dacă retrage el acele trupe nu înseamnă neapărat că nu mai dă ajutor Europei. Poate. Nu știm exact, dar asta ar fi cele două teorii ale mele. Nu cred pe aia că a venit că atacă un stat membru, nu le cred pe alea. Asta o cred că s-a discutat Ucraina-Rusia în paritate cu Statele Unite, Iran și cu faptul să nu mai ajute iraniei, așa, la nivelul ăsta, și e posibil să se discute și partea de NATO, ok? Faptul că Statele Unite își retrage anumite trupe în zona NATO și poate e o concesiune acolo. Statele Unite retrage niște trupe din NATO, Putin poate mai ia o regiune și o lasă mai moale cu războiul înainte de midterms. Da? Vom vedea. Okay. Super chat-ul nu-l citești, nu știu, poate l-am ratat, dar l-am citit mai devreme, nu știu care... vreau să cumpere TH și când îmi recomanzi să o fac. Nu pot să-ți recomand, am zis, n-am cum să recomand să cumperi nimic, pentru că dacă zic cât ți recomand, pe urmă, dacă zic recomand să cumpere TH la, dacă, așa, pe urmă dacă iei TH la suma aia și se duce minus 50%, vii și zici, aha, mi-ai recomandat. Nu pot să-ți recomand, dar dacă te-ai uitat mai devreme, pot să zic ce aș face. Dacă n-aș avea ETH deloc, aș cumpăra și acum. Dacă aș avea $100, îți dau exemplu cu $100, dacă aș avea $100, cât aș cumpăra ETH? De 50%, exact. Aș cumpăra de 50% acum. Dacă se întoarce sub zona de 2000, aș mai cumpăra de încă 30%. Dacă se duce din nou la 1500, aș cumpăra și de restul. Și apoi aș face DCA cu bani constant pe ETH, ok? La orice sumă. Dacă cumperi la 2471 și pe urmă se duce la 3000, nu trebuie neapărat să investești restul banilor pe care mai ai în spate. Faci un DCA mic cu sume mici, zilnice sau lunare, ok? Chiar și la 3000, dar nu vrei să crești prea tare media, ok? Toată aștepți, vezi, cumperi odată, aștepți vreo ce se întâmplă mai departe, dacă corectează, mai iei și tot așa. Dar trebuie să ai un plan, ok? Pe termen lung.
în ceea ce înseamnă ETH și când cumperi, nu te gândi că faci bani peste noapte, că nu așa se întâmplă, ci ai vrea să stea în lateral o perioadă mai lungă sau să corecteze ca tu să acumulezi cât mai mult, mai ales că ești la început. Adică ai vrea să stea jos un an, 2, 3, ca tu să poți să-ți acumulezi și să nu se simtă din buzunarul tău. Ok. Dar dacă eu n-aș avea, aș cumpăra acum. Exact acum aș cumpăra. Dar nu de toți banii. Ok. Sper că ți-am răspuns la întrebare. Bun, nu știu dacă mai e ceva aici de văzut. Apoi Salesforce, mă întreb de ce. Imediat. Ceva aici se întâmplă. Da. Ai 205,62. Imediat. Să vedem. Ne uităm imediat să vedem ce se întâmplă în post-market. În post-market, nu știu dacă ăsta e, dar trebuie să punem și un post-market. Avem pe S&P post-market, dar nu avem individual pe grafice. Ne uităm imediat să vedem dacă găsim ceva. În fine. Bun, ne putem uita. Salesforce momentan e plus 11% aici, da? Deci 11%. Salesforce based 15 acquisition in 15 months, including Informatica. Ok, a cumpărat probabil ceva interesant pe AI. Da, uite, AI driven customer service capabilities. Ok. Deci de asta probabil. Dar știm foarte bine că Salesforce s-a corectat din cauza AI-ului și v-am zis, companiile de software sunt foarte importante pentru AI și nu vor muri. Absolut deloc în perioada viitoare, cum crede toată lumea. Bun. În bursa crește mai mult ca inflația, deci totul e ok deocamdată. Da, nu știu, vom vedea. Deocamdată da, sunt de acord. Dar da, pe Daniel să pun rod, după cum ziceam, aveți aici toate cele. Uite, X pregătește butoane buy și sell, știri în timp real aici sau, dacă sunteți pe X, la cripto aici. Pare cea mai bună pagină de informare de pe social media românească, cel puțin. Imediat. Aici, follow. Okay. Follow. Mi se pare cea mai bună în timp real, cel mai rapid, cel mai explicat, exact, fără chestii fake news, totul la virgulă, după cum se poate vedea. Da, poate vorbim și despre Năsui. Uite, Năsui care nu știu dacă fan, dar îmi place așa o idee fresh, nouă, și la nivel intelectual mi se pare peste mulți, adică omul are CFA, adică e școlit destul de bine. O să fie noul ministru al economiei în Moldova. El a fost și fost ministru al economiei în România, dar foarte puțin. Și a avut niște idei interesante noi, dar nu l-au lăsat ăștia să le pună în practică. El este fan Milei, deci e pe structura respectivă. Dacă poate să implementeze Moldova ce a făcut Milei în Argentina, păi cred că moldovenii ne depășesc în câțiva ani. Dar vom vedea, îți dai seama că Moldova are o mare problemă. E lângă Rusia și nu este în NATO și UE. Asta e problema Moldovei, de fapt. Bun. Așteptăm aici câteva minute să vedem ce se întâmplă. Dar dați follow la cripto aici. Vă pun pe chat cripto aici. Vă pun pe chat danielniță.ro. Aveți aici dashboard-ul și facem și versiunea a doua. Ok? Cu un tool mișto. Dacă aveți cont, o să aveți și un free trial la el. Și desigur aveți toate linkurile, vi le-a pus, cred că și botul, aveți aici Patreonul. Îl puteți vedea. Au venit raportările? Nu. Încă nu. Bun. Bam. Unde eram? Ia să ne uităm aici la Bloomberg. Ce zic ăștia? Shares of Salesforce are up in the after hours. Also just crossing Revenim. Moments ago
HP Inc. Shares of HP Inc. are down about 4% in the after hours. The company reported third quarter net revenue that came in above estimates at $15.68 billion. The company, though, sees adjusted earnings per share at 69 cents to 79 cents. The estimate was for 67 cents. It did beat that number on the bottom line, at least the outlook there. Third quarter adjusted earnings per share coming in above estimates at 83 cents. The estimate was for 66 cents. Once again, HP Inc. shares down in the after hours as much as 4% earlier, down about 2% as we speak. Taking a look at what we're doing and what we're thinking with NVIDIA right now, we have a live blog, TLIV Go, on the Bloomberg terminal. Right now, shares of NVIDIA in the after hours up about 0.5 percentage point. We're just a couple of minutes away from when we expect those numbers to cross. Rami, you mentioned China and the China equation here. It's certainly a geopolitical, it's certainly a challenge for Jensen Huang to navigate. We have seen the Trump administration make some not concede, but imediat vedem Nvidia 2027 Q2. NVIDIA products, older NVIDIA products to China. But I mean, you work globally. You understand, and we understand that there's been reporting about accessing this type of equipment, reportedly, even like through another country, for example. Is that a big overhang or potential overhang for NVIDIA from a regulatory perspective? Yeah, I think it's a big I think it's unlocked potential. So I think NVIDIA has continued to thrive and do well as it's become geographically really concentrated within the U.S. So I think that if it can resolve those pieces, as chips become more and more sophisticated, which we believe they will, this will sort of continue. Perhaps the Rubin Blackwell, product that we see today is something that we're willing to give other countries and sell, right? Well, how big do you think NVIDIA's moat is with its actual technology? Because that has been the narrative for years at this point. Like they produce and build something that nobody else can do right now. I think the fact that they're aggressively investing and acquiring in other companies tells us that they are not 100% certain that their moat is Teflon, if that makes sense. Mm-hmm. Because what they're telling you is they're trying to buy the upstream and the downstream, and they're trying to create that moat inorganically to a certain degree. But I think also anyone who is sort of, kidding themselves, they were so far ahead for so many years that in order to sort of catch up and disrupt is very difficult. I'm not an expert on all of the chips and wafers and whatnot that exist within, for instance, the Chinese ecosystem. Ok, despre founded accounts aici, o întrebare nouă pe canal. Ce părere ai de founded accounts și trading pe aur și cât de greu crezi că este un trader să fie profitabil cu o strategie bună pusă la punct? Depinde de strategie. Founded accounts sunt interesante, dar nu trebuie să fie baza ta pentru tranzacțiune. Adică poți să încerci să iei câteva founded accounts, dar ține cont că majoritatea nu dau prețurile în timp real, ci au prețurile lor. Știu oameni care pot face profit în founded accounts, dar pe termen lung e mai complicat. E bine să muți din founded accounts, să faci niște bani acolo și să-i muci în privat și să încerci să faci bani cu banii tăi privați. Ia să vedem. The Bloomberg terminal. NVIDIA sees third quarter revenue $108 billion plus or minus 2%. That's pretty massive. Second quarter data center revenue coming in at $89 billion. That beat estimates of $85.86 billion. That's the red headline right there. Shares of NVIDIA just at first blush down about 0.6% chiar e bine pe Q3 revenue. Still making sense of these numbers as they cross. Jensen Huang says, quote, AI has reached its inflection point. The company also says that Vera Rubin now is in full production. The company, to NVIDIA that is, will pay its next quarterly cash dividend of 25 cents per share. That's on October 1st. NVIDIA's second quarter adjusted earnings per share coming in at $2.22. NVIDIA's second quarter adjusted operating margin is 75%. The company's second quarter revenue overall, raportare foarte bună, Nvidia scade. Imediat analizăm. $0.38 billion. Heading on over to our NVIDIA live blog, make sure you're
following there as well if you are on the Bloomberg terminal. TLIV Go on the Bloomberg terminal. NVIDIA shares down in the after hours by about 1.9%. Again, investors waiting to hear more commentary, but some initial headlines here. Second quarter data center revenue coming in above estimates at $89 billion. Very lovit și la data center. NVIDIA will pay its next quarterly cash dividend of 25 cents a share on October 1st. The company sees third quarter revenue of $108 billion plus or minus 2%. NVIDIA's second quarter data center revenue coming in above estimates. Two things stick out to me, Rami. One is that $108 billion plus or minus 2% for that third quarter revenue. That is just a massive, massive figure. That is fantastic. Why are we seeing shares not react accordingly? Given De ce scade? Pentru că, desigur, toată lumea are așteptări foarte mari. Toată lumea are așteptări foarte mari, a bătut tot, imediat discutăm. One of the issues is that NVIDIA has become so big that people trade it for other reasons other than NVIDIA. And this happens to any sort of bellwether stock within a specific economy. So my sense is we have to get all of the commentary for the stock to settle. I would be very surprised if the stock doesn't recover some of this based on those headline numbers, but we have to dive deep into it. One of the issues is that so many, it's the options market, right? So a lot of people in the options market, they buy calls going into this. I don't know if you remember 2023, but that was sort of like a shock trauma for NVIDIA, right? I think it beat, forecast by something like 25% or something. Yeah, this was like when people were starting to play with ChatGPT. Correct. And I think that was such a shock to the system that people who are now sort of, owners of NVIDIA and whatnot, they, retail investors don't want to miss another quarter like that. So a lot of them overpay for calls. They buy call options going into the session. I think the other thing is that a lot of people are, hedging massive amounts of gains, right? Remember in the US, we don't just dump our stocks after they have huge accumulated gains or we get, hit with taxes. So I think the options market, so I think you see a little bit of, retrenchment in the wake of the announcement, but with those types of headline numbers, I'd be very surprised if it doesn't turn green. So it's just getting harder to impress investors. I mean, that's basically just it because you have NVIDIA, they forecast $105.84 billion to $110.16 billion of revenue for the quarter ending in November. The bar is set high? The bar is set very high. The bar is set very high. I think rather than saying the bar is set high, the bar was set early. Early, good. And I think that's the case with many chip, and AI names. And the reason why there's so much volatility in these chip names is because the bar is set early and because these have such, duration sensitivity. These stocks react very, very abruptly to any news whatsoever. Well, some of that news continues to cross. I want to bring Ed Ludlow back in. He's the host of Bloomberg Tech on Bloomberg Television. NVIDIA forecasting, as Lisa just said, Ed, $105.84 billion to $110.16 billion. There it is. It's a $100 billion quarter outlook. Same question to you that I just asked Rami Sarafa over at Cordoba. Why don't we see shares reacting accordingly in the after hours? It's very likely that shares were going to drop. I go back to what I said when I was with you before the print hit, that on the buy side at least, like the expectations of what NVIDIA would guide to for the fiscal third were very high. And so 110 plus or minus 2%. It's not so far off the more bullish positions in the market. I'm also looking at margins. Like, it's really interesting, the timing of this. We won't hear more about that until the call, but the quarter gone, adjusted gross margin 75%, bang in line. For this current fiscal third period, the guide is 74% plus or minus 50 basis points. The street saw those holding up nearer to 75. And so one very quick point I'd make is that Bloomberg had reported that the server makers were telling customers that NVIDIA-based platform prices would go up to 15% or more starting in 2027. People misunderstand that NVIDIA doesn't go out to the world and sell directly, really, or historically. They use the OEMs who make the servers to go and sell that gear. So right now, there's no tangible impact or discussed impact of higher costs for memory. Ok, bun, a lovit Nvidia, chiar tot și imediat o să trecem să vedem. Reacția a fost una bearish, indiferent de ce a făcut, după cum se poate vedea, probabil mult trading acolo de asta. Salesforce 14% între timp. Dacă ne uităm aici la Tesla, la Nvidia, și apoi mergem să vedem și ce a lovit și ce n-a lovit. După cum se poate vedea, minus 1,28 în
Bun, imediat analizăm ce am zis mai devreme. Momentan e pe la 106, deci a atins 106.9, primul target l-a atins, chiar dacă cumva ideea că nu va lovi atât de puternic, adică că va lovi raportările financiare, ok, dar că nu va avea guidance-ul la 108 miliarde, ceea ce s-a întâmplat. Aici nu era neapărat în analiză, dar ne uităm imediat. Hai să vedem dacă găsim aici pe cripto, aici raportările. Da. Bun. Dacă ne uităm, Nvidia bate estimările pe venituri și data centers. Nvidia a raportat venitul trimestrial de 96,2 miliarde, peste estimarea de 92,38. Segmentul de data center a generat 89 de miliarde, depășind estimarea de 85-86. Marja brută a fost 75. Poate asta e o chestie care n-a plăcut investitorilor, a zice, deoarece poate ar fi vrut peste 75% marjă brută, ce naiba. Iar profitul ajustat pe acțiune a ajuns la 2,2, adică peste ce era așteptat. Pentru trimestrul următor, compania avea venituri aproximativ 108 miliarde plus minus 2%. Semn că cererea pentru infrastructura rămâne extrem de puternică. Vedem ce zice și Huang, da? E o probabilitate ca Nvidia să corecteze aici și să vedem o urcare în vreo 3 zile. Știm foarte bine că media e de vreo 3-5% pe corecție la 2 zile după raportare. Pare că nici data asta nu e diferit, chiar dacă ne uităm aici, a lovit tot. A lovit tot. Nvidia rămâne unul dintre cele mai importante barometre pentru AI. Imediat ne uităm și la alte companii. Piața urmărea în special două lucruri. Dacă data center continuă să accelereze și dacă marjele pot rămâne ridicate. Primele cifre arată bine. Da. Totuși, după un raport de Nvidia, reacția acțiunilor nu depind doar de bit. Investitorii vor analiza foarte atent guidance-ul. Păi, guidance-ul a fost bun, ceea pentru noile generații chipuri. Poate asta nu știm. Dacă vine noua generație de chipuri sau nu, despre care am discutat. Marjele și comentariile lui Jensen Huang acolo cu investitorii. Vom vedea. Poate mă uit, poate nu știu dacă am timp neapărat. Dar, întorcându-ne aici și mergând mai jos, avem câteva lucruri de bifat. Ghidaj pe Q3 peste 108 miliarde, a fost cam la 100, consensul 103 aici, e 108, eu zic că e bifat, având în vedere 108 e destul de mare, ce ar fi vrut piața, mult peste 108, 110, se pare bifat, marja brută egal sau peste 75, bifat, a zice data centers peste 87, bifat, nu? Parc, dacă ne uităm aici, cât a fost, 89. Da, poate, nu știu, nu sunt fericiți că ghidajul de aici nu a fost peste 108, adică totuși consensul era la 103, de o naiba. Deci 108 mi se pare un ghidaj bun, că nu e peste 108, acum nu știu, e cu semnul întrebării aici. Singurul lucru care mai rămâne ar fi Rubinul, cu date, dacă Rubinul vine acum plus China, dacă China este inclusă sau exclusă în ghidaj, rămâne de văzut. Că dacă e exclusă din ghidaj, atunci ar fi o problemă. Dacă e inclusă în ghidaj, ar fi o problemă. Okay? Trebuie să fie explicit exclusă din ghidaj. Okay? Vom vedea la ce a reacționat piața aici. Dar după cum arată momentan, înainte să vedem ce zice Huang, ar trebui să arate bine. Adică ar trebui să fie în scenariul ăsta. De aici, nu scenariul în care corectează la 106, ci dacă ne uităm, ar trebui să ai zona 224-232, dar astea sunt doar analize și procentaje aici în mare parte, decât altceva. Acum mai lipsește de aici Rubinul, vom vedea, dar o raportare bună dacă mă întreb pe mine. Nu știu ce ar mai vrea piața de la Nvidia, adică e Nvidia mare probabil pe Nvidia, de-aia pică, 205 în momentul de față. Deci, care e concluzia pe analiza asta? Cumva mă așteptam să aibă marja brută, cumva mă așteptam la data centers, mă așteptam să lovească, dar nu mă așteptam neapărat la ghida să fie 108, după cum știți. Mă așteptam la, imediat, aici, vedem. Bitul e deja plătit, asta știam deja, da, nu contează dacă lovește sau nu. Ghidajul Q3 este în linie, nu peste, uite, aici, X, pentru că a ieșit 108. Nu peste 108, a fost 108. Exact, nu știu dacă aici stai cu semnul întrebării. Fiecare raport bun a fost urmat de scădere. Asta da. Asta cumva confirmă că din nou ai minus 2,79 în ziua următoare și minus 5,31 pe 2 zile. Dacă face minus 5,31, dacă face din nou minus 5%, ar fi 199. Pe unde ar fi zonele de suport? 200-191. În range-ul ăsta de aici ar fi suportul destul de bun. Dar mai ne uităm să vedem reacția. Reacția pe cripto
Un pic neutră, zice, un pic neutră negativă pe termen scurt. Dacă observi aici, pare că o mică corecție, la fel și la ETH, dacă te uiți, corectează un pic. Dacă poți să observi aici pe 30 de minute, ai o mică corecție în regiunea asta. Dar nimic fenomenal. Vom vedea. Jackson Hole va dicta acum următoarea perioadă și ce se va întâmpla. Suntem live de 3 ore, v-am promis live de 3 ore, s-a întâmplat live de 3 ore, desigur. Mă țin de cuvânt. Nu cred că mai e nimic aici de zis la Nvidia decât că ar fi bine, dar piața, vom vedea, ceva poate nu-i place, vom mai discuta în live-ul viitor. În live-ul viitor, care va fi vineri de la 16:30 cel mai probabil, voi avea o prezentare similară și pentru Jackson Hole. Vedem ce zice domnul Walsh, desigur vom avea mai mult impact pe piețele financiare, deoarece acum am avut doar o analiză pe Nvidia aici. Bun, din nou aveți dashboard-ul aici, aveți toate linkurile în descriere, am făcut analize și pe Bitcoin și pe ETH și un pic mai devreme puteți relua. Pentru cei care nu au fost aici, rămân la aceeași idee, țineți ochii pe Bitcoin pentru o corecție, fie că te uiți pe 4 ore, 55 EMA vine la 74.000, fie că te uiți pe daily, ai 9 EMA care vine după la 75, 72 nivelul. Ulterior cred că vom găsi suport și vom merge mai sus, la fel și la ETH, cam același lucru, țineți ochii până în 2200-2341 ar fi prima zonă, am explicat asta și în pulsul pieței. Ce ar mai fi de analizat aici ar fi USDT.D, pentru că analiza trecută a fost foarte bună pe USDT.D, v-am zis că cel mai probabil va sparge 8% și vom vedea 6%, de asta și bazam mutarea în zona superioară. Acum e o problema, am explicat și pe Patreon, e faptul că aici ești la suport și poți să faci bounce până în 7, 6, chiar să retestezi zonele astea de aici în primă fază, adică ceva de genul ăsta, înainte să găsești mai jos, adică să găsești un suport pe la 6, 5-6. 5-7-6% în nivelul ăsta de aici. Da, clar că e bearish în continuare, dar pe termen scurt ești la suport, ok? Ești la suport pentru USDT.D. Aici asta din nou duce că ai putea vedea o mică corecție. Dominanța BTC-ului nu arată neapărat că va veni o corecție pe Bitcoin. Arată că dominanța ar vrea mai sus și din nou vă ziceam data trecută de scenariu din trecut cu dominanța, dacă țineți minte, adică ăsta de aici în care ai avut prima parte, ok, asta, ai avut retest la highs și de-abia apoi ai dat înapoi. Dacă se repete istoria, ai încă un retest aici și de-abia apoi în 2027 ai fluviu, ok? Vedem dacă istoria vrea să se repete aici la nivel de dominanță, pare că prinde un pic contur. Dar nu neapărat din ETH, pare că din ce alte monede momentan, mai mult, uite, Solana săraca, a prins un pic de biduri aici versus Bitcoin, dar tot slăbuță e, după cum se poate vedea. Ar putea încerca asta înainte de dramă? Sol ETH, slab în continuare Sol ETH aici, dar pare că câteva luni mai va rezista peste 0.03. Bun, cam atât pentru astăzi, analizăm mai multe, mai avem live și vineri, deci stați fără grijă. În Patreon avem mâine Mega Market Update să vedem ce fac piețele celelalte. Commodities, ne uităm la crude oil, aici îți găsești un suport din nou la 80 după ce ți-a rejectat 86. Nimic super wow, așteaptă decizia lui Trump ce va face cu Iranul, sancțiuni, chestiuțe. PLTR-ul, wow, băi, nu-mi dă pace deloc. Stop loss-ul pe PLTR e aici, la 182.5, a fost 182.45 după cum stau, 38 nivelul ăsta de aici. Dar nu vrea deloc, de frate, când atinge nivelul ăsta de 170, inclusiv azi a fost 168, wow. Și uite ce s-a întâmplat. Mereu când atinge nivelul ăsta pare că nu vrea deloc să dea. M-aș gândi la un take profit aici, desigur, dacă nu mi-atinge take profit, dacă nu mi-atinge stop loss-ul între timp la PLT. E greu, e în trend mega hiper agresiv aici și de asta se tranzacționează așa, în stilul barbar.
în stilul de barbar. DXY-ul slab în continuare coprintează ăștia, S&P-ul a închis neutru, nu ne arată mare lucru. Având în vedere pe unde a închis. Arată că mâine ai putea vedea corecția, cam asta ți arată. Sau poi mâine. Nvidia minus, da, are puțină volatilitate. Cred că va face, am dat un bounce în 2-3 zile înapoi în zonele superioare, având în vedere raportările bune. Dar nu imediat, nu instant. Ce se întâmplă cu piața românească? Care? Asta sau? Nu știu, ne putem uita dacă vrei pe indicele BET, îl ai aici, îl ai pe danielniță.ro. Dacă mergi la secțiunea acțiuni, rapid și te duci aici, ai S&P-ul și mai ai BVB-ul. Pare corectează în sfârșit un pic, după cum se poate vedea. Ai euro flat, USD-ul corectează un pic și el, ai Transelectrica care corectează cel mai mult și Romgazul. Oricum, câteva companii fac vreo 70% din tot acest H2O, SNP-ul, SNG-ul, astea, cam Digi, cam astea fac tot ce vedeți aici. Dar le puteți găsi și pe astea dacă vreți să le vedeți. Aici, momentan, nimic. Wow, pare că ar vrea un pic o corecție, dar nimic extraordinar de aici. Cripto. Nu știu dacă mai e 783, din nou, neutru aici. Vom vedea până vineri dacă vine corecția sau nu. Dacă nu, bears are eft, cum s-ar zice. Dacă nu vine în corecția în Jackson Hole, au pus-o. Au pus-o, tata, au pus-o de încă un pump. Ok, vă salut pe toți, ne auzim vineri, din nou la 1 live. Până atunci, Twitter, mă găsiți Real Daniel Niță, Instagram, Real Daniel Niță, aveți în descriere. Patreon, puteți da fie follow paginii de Patreon, fie puteți să vă abonați, aveți și pe canal, vă puteți abona. Aveți, desigur, toate linkurile în descriere de la Bybit, OKX și NordVPN și eToro, le găsiți în secțiunea de comentarii. Și dacă v-a plăcut live-ul ăsta de câte ore? 3 ore și 3 minute, încă unul de pus în ramă, desigur, puteți lăsa un like. Vă salut pe toți din secțiunea de reluare, știu că și mulți dintre voi veți uita în reluare la anumite secțiuni. Voi face timestamp mâine și ne auzim în următorul. Stay safe, match la